Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving! The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! So no way! They so no way! They so no way! They so no way! Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 43 din sezonul 7. Sunteți pregătiți pentru magie, pentru vrăjitorie, pentru Jerome Powell, cea mai importantă ședință FOMC din istorie până la următoarea. Totuși, acum se întâmplă astăzi, pe 31 iulie, la final de lună. Vezi cum se pupă extraordinar finalul de lună cu conferința lui Jerome Powell și decizia pe dobânda de referință în SUA.
Lucruri interesante, astăzi vom discuta care sunt probabilitățile. Fie taie Jerome astăzi, fie lasă neschimbată dobânda. Nu cred că există cineva acolo care consideră că Jerome Powell va ridica dobânda de referință, adică șansele sunt 0,00000.0 pentru ca Jerome Powell să ridice dobânda de referință. Întrebarea este, o va tăia acum sau va face pauză? Cel mai important de văzut, desigur, este dacă Jerome Powell, chiar dacă face pauză astăzi, va da un hint pentru o tăiere în septembrie sau nu. Acolo toți ochii. De ce? Pentru că piața, în momentul de față, se așteaptă la o tăiere. Imagina ce s-ar întâmpla dacă Jerome Powell zice, nu știm încă, inflația înapoi la 2%, dăm panaciu, adică o să mergem în jos dacă Jerome Powell nu dă un hint real că va tăia în septembrie, deoarece piața se așteaptă la asta. Acum, are motive sau nu are motive Jerome Powell să taie dobânda de referință? Din punctul meu de vedere are, deoarece în sfârșit, după atâtea live-uri pe FOMC, da, s-a schimbat ceva. Și imediat o să discutăm, deoarece v-am pregătit o prezentare destul de stufoasă ca de fiecare dată și o să trecem prin acea prezentare împreună pe partea de macro, dar și pe partea de piețe, să vedem dacă s-a întâmplat ceva acolo, dacă s-a schimbat ceva ca Jerome Powell să ia decizia de tăiere în septembrie sau chiar astăzi, deoarece există și o probabilitate de tăiere. Știți care este? 3%. Deci 3% este probabilitatea ca Jerome Powell să taie astăzi 25 de puncte de bază, nici mai vorbim de 0,5, ci 25 de puncte de bază. 3%. 97% probabilitatea să lasă dobânda la același nivel și cred că o va lăsa, dar foarte important dacă vă da hint pentru tăiere în septembrie. Dacă nu, va fi destul de nasol, pentru că piețele deja așteaptă de la Jerome Powell să vină să zică, da, vă salvez eu piețelor, nu vă faceți griji, știu că ați avut dump cu câteva zile, dar niciun fel de problemă, vin și bam. Acum, în legătură cu dump-ul, pare că din nou se repetă istoria, dump înainte de FOMC și acum pare că prețul crește, inclusiv Bitcoin, dar bursa americană creștea destul de frumos înainte de această ședință. Imediat vedem probabilitățile tot. Dar voi ce credeți? Va tăia Jerome Powell sau va rămâne cu dobânda la același nivel? Știm pe Jerome Powell de atâta timp. Ultima dobândă care s-a tăiat, cred că a fost în 2020, deci avem 4 ani și ceva în care dobânda de referință nu a picat, adică nu a scăzut, ci fie a rămas la același nivel, fie a urcat. Cred că ar fi momentul să ne apropiem de zona aia. Acum o să discutăm ce înseamnă și pentru piețe o tăiere de dobândă. Mulți ar zice bullish, unii ar zice bearish și imediat vă dau și opinia mea despre treaba asta și ce am putea vedea în următoarele luni, deoarece cred că da. După cum arată piețele, ne așteaptă un dump spre alegeri. Spre alegeri putem merge în sus, cel puțin așa o văd eu, dar în alegeri pare că se duc toate lucrurile acolo ca în alegerile din noiembrie să vedem un dump pe piață și vă explic imediat de ce. Bun, nu taie, zice aici Radomir, hai lăsați un comentariu dacă vă place acest live, apăsați desigur butonul de like, așa putem duce în sus și mai dați acest live, dați un share, uite mă, dobânda de referință, mai învățăm și chestii economice, că despre asta este vorba, mai ales pe partea asta de plictiseală, mai învățăm și chestii despre economie și chestii despre macro și cum să ne uităm la piețe în general, deoarece pare că nu mai sunt banii ăia, nu? Făcuți peste noapte, pare că acum merge mai mult în lateral și asta o să fie desigur din ce în ce mai mult și scriam ieri pe Twitter fix treaba asta că e posibil ca în viitor piața de cripto să fie mai plictisitoare, dar totuși lucrurile să crească mai stabile, adică mai multe stabilitate și mai multe plictiseală, asta este. Bun, nu uitați să rupeți butonul de like pentru efortul Daniel ce Smoke Black aici pentru stabilitate, nu va tăia nimic, zice Marius Constantin Duță. Da, nu cred că va tăia astăzi, dar cred și mențin părerea, țineți minte, acum 3 luni de zile m-ați întrebat dacă taie. Mulți au zis că nu taie, că nu face, că nu trage. Eu am zis că n-ajunge până în noiembrie fără să taie. În septembrie probabil vom vedea prima tăiere, cu toate că Trump a zis nu tăia Jerry nu tăia. De ce a zis Trump asta? Doar ce știe că 4-6 luni mai târziu de la prima tăiere probabil vom vedea o mini-recesiune, o încetinire economică, exact cum vrei să-i zici, ok? Bun, pare greu acum, zice Damian, Paul, salutare, Daniel, salutare, mare like, much love, că e mai important, că e cea mai importantă parte din live acum, exact, vine recesiunea la anul, iar va fi crypto pump and dump. Dius a venit aici cu un 20 de ani în liță membership. E și căldură în România, e și căldură în Olanda. Vă salut pe toți din Olanda în momentul de față. A venit căldura și aici, undeva spre 30 de grade astăzi, ceea ce e enorm de mult, dar totuși ne-am îmbrăcat la 4 ace, deoarece vine și Jerome Powell la 4 ace, trebuie să fim și noi la 4 ace aici, măcar cu ceva. Mulți dintre voi poate aveți berea, poate aveți apa, eu vă recomand mai mult apă, dar totuși trebuie să fim îmbrăcați adecvat pentru asta. Salutare! Cristian Tama zice super, mulțumiți aici pe
pe chat pentru cei 20 de Naință membership. Eu m-aș bucura pentru încă o scădere, zice Mădălina Sav. Uite, lumea s-ar mai bucura pentru o cădere, unii nu s-ar bucura, depinde foarte mult cât ai în piață și cât ești implicat în piață în momentul de față din punct de vedere al procentajelor, ok? Asta cred că face diferența. Ce s-a întâmplat cu Des? O salutare, hei, bun, rege, salutare, oh, domnule Niță, ce costumaș, da, costum aici, sperăm să fie pe bine, nu pe rău. Bitcoin, 66.592, a fost 66.000 ieri, a picat un pic sub 66.000 și acum a revenit peste 66.000 și 66.5. Așteaptă probabil un pampanacio de la Jerome Powell, totuși cred că înainte să vorbească Jerome vom avea un mic dump, ca de fiecare dată. Dobânda de referință vom auzi undeva spre ora 9 ora României, treceți-vă deja în calendar, ora 9 ora României, atunci vom vedea care este dobânda de referință. Anunțul, da, comitetul ăla FOMC vine, se întrunește membrii acolo împreună cu Jerome Powell și pe urmă gata, vine și decide, pauză cel mai probabil sau tăiem dobânda, nu știe, și apoi vine Jerome și explică de ce comitetul lui ăsta FOMC a decis fie pauză, fie tăiere. Asta va fi la 21:30 ora României, care durează probabil vreo oră de obicei, în care știm foarte bine, vine Jerome Powell, îi tremură mâinile, bam, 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 toată mai vine și cu tableta, toată mai vine și cu hârtii și apoi vorbește acolo discursul lui și desigur o să zică ca de fiecare dată, inflația înapoi la 2%, știm că nu este bine pentru gospodării, pentru oameni, își face discursul lui ca de fiecare dată, ok? Și apoi vin întrebările. La întrebări cel mai important, deoarece el sigur va fi întrebat dacă este suficient de restrictivă politica monetară și mulți ori să zică desigur că este, că nu este, el probabil va răspunde în primă fază că încă nu știm, ne uităm de la ședință la ședință să vedem datele, toate cele, dar dacă zice că nu am ajuns, și asta e foarte important de menționat, dacă Jerome Powell zice, bă, n-am ajuns încă unde trebuie și nu ne gândim la tăiere, bearish, ok? Dacă zice, ok, politica este restrictivă, n-am ajuns înapoi, dar totuși ne gândim că ar trebui să tăiem, că poate tăiem prea târziu, că asta ar fi o problemă, atunci este bullish. Deci la asta ar trebui să ne uităm, să vedem chestia de nuanță, dacă dă cumva impresia că va tăia în septembrie sau nu, și la asta va reacționa piața, în niciun caz la altceva. Ok? Bun. Respect Darius, zice cineva aici pe chat și fraza lui vestită, we need more data. Exact, asta am zis că se va uita de la ședință la ședință să vadă datele pe inflație, șomaj și toate cele pe care le vom analiza imediat. Dacă apăsați butonul de like și trecem 2000 de persoane, v-am făcut aici o prezentare destul de frumoasă și imediat o să vă dau un preview dacă pot. Ia să vedem din această în parte. Așa, ședința FOMC 12.06.2024 făcută de eu, aici Daniel Niță, și imediat discutăm despre inflația, CPI plus core, șomajul, S&P, DXY, BTC, VIX, Nasdaq și mai sunt câteva acolo, că am mai adăugat câteva și vă explic imediat de ce. La ce trebuie să fim atenți și asta mi se pare important, și rata dobânzii de referință. Astea 5 puncte, vom trece din nou prin ele să vedem, bă, dacă s-a schimbat ceva. Și da, în sfârșit s-a schimbat ceva. În sfârșit, după atâtea ședințe în care, bă, hai să ne uităm la aia, a crescut aia, a făcut, bă, nu mai era nimic, știi, adică erau cam aceleași date. Bă, acum pare că s-a întâmplat ceva. Acum ceva e un pic diferit față de data trecută sau de ultimele 3-4 ședințe FOMC la care am participat. Bun. Și cred că și Jerome Powell va vedea asta, ok? Cred că nu e orb, cred că nu este orb. Like, let's go, Nena Gheri, salutări de la Milano. Da, 12.6, nu trebuia să pun aici, ai dreptate. Uite, schimbăm aici în premieră 31, bam, 3107. 31 iulie 2024, mulțumesc celui care a văzut greșeala, ai work foarte, foarte bun. Bun. Salutare, Doamne ajută, o prezentare de calitate, mașlaf, să nu ne strice meciul până data viitoare. La ce meci te referi? La meciul de criptomonede sau la alt meci? Like, let's go, Nageri, lăsați comentarii acum pe chat și imediat intrăm pe treabă, intrăm pe situație aici. Bun. Daniel schimbă data, suntem în 31. Băi, e bine că ați văzut. Uite, asta am lăsat-o așa ca să vedem dacă există, să zicem, ochi, dacă sunteți atenți la prezentare. Pare că sunteți atenți la prezentare, pare că suntem peste 1000 aici, pare că ați apăsat butonul de like, ne uităm imediat și vi-l arăt, uite, îl găsiți aici, bam, butonul de like. Vă reamintesc că aveți toate linkurile în descriere, tot, de la Patreon, de la Daniel Niță Shop, de la XFI care este sponsor, tot le găsiți aici în descriere. Pentru acțiuni Toro, pentru trading aveți aici Bybit, Binance, le găsiți pe toate în descriere, ok? Bun, hai să ne întoarcem aici și să începem treaba. Ședința FOMC 31 iulie, după cum ați zis foarte bine pe chat, 2024, final de lună și ședința FOMC. Hai să aici îl vedem pe Jerome Powell, nu știu,
e un pic, să zicem, afectat. Se uită și el un pic la câțiva indicatori macroeconomici și zice, bă, ceva vine, nu? Și după ce vedem această prezentare, probabil și voi o să ajungeți la aceeași concluzie. Ceva vine. Întrebarea este când. Asta este întrebarea. Întrebarea este când. Hai să vedem. Bun. Inflația. S-a schimbat ceva pe inflație. Jerome Powell, ce vrea să facă? Vrea să aducă inflația înapoi la 2%. De ce? Dacă inflația nu este înapoi la 2%, este ca un furt din banul cetățeanului. Inflația și are rolul ei în economie și inflația este bună atât timp când nu depășește praguri destul de mari, gen 2, 3, nu mai zic la 5%. În SUA a fost peste 9%, în România peste 14-15%. Nu vorbim de cea reală, doar cea care vine aici pe partea asta de date, ok? Despre asta vorbim, cea reală poate să fie mai mare de atât, ok? Bun. Dar ce încearcă el? Încearcă să aducă inflația înapoi la 2% ca să avem o creștere economică bună și acea creștere economică să vadă și în buzunarul cetățeanului, deoarece dacă inflația este mare, creșterea economică, zicem, pe același plan sau un pic mai mică, nu se vede, deoarece puterea de cumpărare a cetățeanului scade, ok? Și de asta vrea să aducă înapoi la 2%, de asta are și rolul lui aici Jerome Powell să țină lucrurile în balanță. Și creșterea economică, dar și dobânda de referință, dar și inflația. Toate astea sunt un mecanism pentru a ține sub control economia overall. Nici cei care, să zicem, sunt în corporații să profite prea mult, dar nici cetățeanul să nu suferă prea mult. Cam asta e să ține un echilibru ca lucrurile să meargă ok. Până acum au fost cât de cât perioade cu lucruri ok, perioade cu lucruri mai ne-ok, cu dezechilibre. Și am fost într-un dezechilibru de genul ăsta macroeconomic de prin 2020. De ce? S-au printat foarte mulți bani, din printarea aia de bani a venit inflația, deoarece au fost prea mulți bani în economie. Jerome a ridicat dobânda de referință pentru a mai scoate, să zicem, banii din economie, ei fiind un pic mai greu de împrumutat, ok? Și asta, să zicem așa, s-a văzut cât de cât, pentru că s-a văzut pe date. Acum, nu știu dacă s-a văzut în buzunar, la mine în buzunar nu s-a văzut, să vă zic sincer. În Olanda, la mine în buzunar nu s-a văzut, nu cred că s-a văzut nici la voi în România, nici cred că în SUA nu s-a văzut treaba asta. Dar datele, după cum arată ele în momentul de față, inflația CPI este în sfârșit în scădere și putem vedea aici de la în scădere la 3% de la 3,3, ceea ce nu este rău. Hai să facem așa, vedem dacă putem să mișcăm sau nu putem să mișcăm. Ia. Această prezentare ar fi bine să putem să o mișcăm. Bun, am putut să o mișcăm. Da, deci putem să vedem aici CPI în scădere de la 3,3 la 3%, CPI Core, care mi se pare un pic mai importantă decât simpla, în scădere și ea de la 3,4 la 3,3. Deci pare că mergem pe turnanta bună. Jerome Powell înapoi la 2% nu e, totuși este la 3%, este cu un procent mai mare. Întrebarea din mintea lui în momentul de față, este suficient de restrictivă politica monetară și trebuie să o scădem dobânda de referință? Că dacă o facem prea târziu, e posibil să ai un dezechilibru mai mare și inflația asta pe care o vezi tu aici să se ducă în cap prea mult și să intri într-o zonă de deflație. Adică se duce la 2% și pe urmă o vezi că se duce la 1,5, la 1 și intri în politica japoneză. Nu ai vrea, asta ar fi mult mai rău decât o inflație și am mai vorbit despre asta în trecut. Asta riscă Jerome Powell. De riscă că această inflație să tot coboare. El să nu taie dobânda de referință când trebuie și atunci intrăm în deflație și atunci vine nu o criză și ceva mult mai rău decât asta, ok? Că mulți se uită doar la inflație. Nu e doar vorba de inflație, dacă ea se duce chiar mai jos decât trebuie, atunci este și mai rău din punct de vedere economic. De asta e mereu între ciocan și nicovală, ok? Jerome Powell. Bun, acum, asta e întrebarea de mintea lui. Băi, e suficient? Trebuie să tăiem? E inflația unde trebuie? Pare că e pe bun aici. Dacă ne uităm pe Core CPI și vă arăt niște grafice aici pe care vi le-am pregătit ca de fiecare dată. Hai să vedem dacă putem să mutăm aici frumos. Putem să vedem Core CPI-ul, putem să vedem 3,6, 3,4, 3,3 în scădere, destul de frumos se vede, chiar și în martie aici era peste nivelul ăsta, sunt undeva la 4, 5, 6, 7 luni de cădere pe inflație. Cred că este suficientă dată pentru Jerome Powell, nu? Că tot zice, ne uităm de la dată, de la ședință la ședință. Păi Jerome, de la ședință la ședință, poți să vezi aici ce s-a întâmplat, ok? Poți să vezi aici că corul ți-a picat de la 3,6, 3,4, 3,3. Nu mai zic de CPI, uite cum arată CPI-ul, mult mai bine simplu, inflația simplă CPI, putem să vedem aici, 3,5, 3,4,
3,3. Incredibil de bine, ok? Deci incredibil de bine. N-ar avea de ce Jerome Powell să zică, bă, nu se duce inflația înapoi la 2. Păi uite, ai aici 1, 2, 3, 4 luni, adică ai 4 luni. Totuși ai ceva aici cât de cât bine. Ultima lună de urcare plus ai fost aici la 3,5 până în martie și apoi din nou cădere, ceea ce e destul de bine. Core PC-ul vedem și pe la 2,6. Acum diferențele puteți să le vedeți și voi aici între Core și CPI, da? Core și CPI, asta include aici, da? Include partea asta de inflația tuturor bunurilor și serviciilor, iar Core-ul exclude prețul volatil al mâncării, al benzinei și taxele, ok? Deci asta mi se pare mai aproape de realitate decât asta. De asta ne uităm mai repede la Core ca să înțeleagă toată lumea. Poate sunt privitori noi aici pe live și învață și niște chestii pe partea asta de economie. Jerome Powell se uită mai mult la Core CPI și de asta poate nu-i place, de mult zice ok, CPI-ul simt să duce la 3. Ăsta se duce undeva la 3,2, totuși trendul este în scădere. Bine, ok? Deci bine, bun. Mergem mai departe. Deci inflația pare că Jerome Powell o are sub control. N-ar avea de ce să mai țină politica monetară atât de restrictivă în momentul de față. Bun, hai să mergem mai departe aici, să vedem ce se întâmplă. La șomaj. A doua cheie pentru ca Jerome Powell să rămână cu dobânzile ridicate este șomajul și cheia întotdeauna, că vine recesiunea, că nu vine, cheia întotdeauna a fost șomajul. Și da, ăsta este lucru care s-a schimbat, cum o să vedeți și un pic mai târziu în această prezentare, ok? Un pic mai târziu în această prezentare o să vedeți că ăsta este lucru care momentan s-a schimbat. Avem totuși inflația, n-a ajuns încă la 2%, dar totuși șomajul este în urcare. Îl vedem aici ultima raportare pentru șomaj, 4,1%. În urcare de la 4% și putem să vedem aici diferența între inflație și șomaj, ceea ce este una bună. Corelarea este bună. Asta vrei să vezi. Vrei să vezi inflația frumos, în scădere și vrei să vezi rata șomajului în urcare. Asta vrei să vezi pentru ca să zici, bă, politica monetară e bea suferință. Suferă economia, nu numai economia, dar și piața muncii overall suferă. Okay? Deci te uiți la rata șomajului și vezi 3,9, 4, 4,1 aici. Deci în urcare de 3 luni, 4 luni, același lucru. Inflația în picaj de 4 luni, șomajul în urcare de 4 luni. Ce mai vrei să vezi, Jerry? Ce mai vrei să vezi? Adică ce mai vrea să vezi? Ok, hai să mergem mai departe. Non-farm payrolls. Non-farm payrolls înseamnă câte locuri de muncă s-au adăugat în economia americană. Acum, facem o mică paranteză, astea se pot scrie din pix de multe ori, deoarece vedem aici ce s-a întâmplat. Martie-aprilie. Ce s-a întâmplat în aprilie? Păi aici a venit, nu știu, undeva la 200 și ceva de mii și în final au mai rămas 100 de mii. După vreo lună, două, au zis, stai așa, că ne-am gândit, am analizat, nu erau aceleași locuri de muncă adăugate. Numai ca să arate bidon Biden bine în partea asta de alegeri. Dar acum putem să vedem mai 218.000, iar putem să vedem aici în ultima raportare că noi ne uităm la această date cu o lună în urmă, adică ne uităm pe iunie, nu putem să ne uităm pe iulie doar, nu s-a terminat luna, ok? 206.000, încădere prea mare? Nu, acum, ce ar mai trebui să înțelegem aici la non-farm payrolls și faptul că se adaugă atât de multe locuri în economia americană poate să fie fake, din perspectiva faptului că mare parte din aceste joburi, cine credeți că le-a făcut? Guvernul american. Deci guvernul american zice, hai să adăugăm noi, dacă nu vine nimeni să muncească. Bă, noi. Acum, uitându-mă și eu la piața muncii, mai analizăm, mai vorbi cu oameni care sunt în piața muncii, inclusiv în Europa, inclusiv în SUA, au zis că da, văd o încetinire a locurilor de muncă și locurile de muncă disponibile, pe asta nu le avem aici, adică cât sunt companiile dispuse să angajeze și alea sunt în cădere, ok? Și alea sunt în cădere, a fost raportarea cu câteva zile, deci e destul de clar că piața muncii în sfârșit suferă. Asta vrea să vadă, adică vrea să vadă inflația pică, vrea să vadă piața muncii că suferă și să zică, ok, e suficient până aici, cum ar zice cineva, până aici, ok? Deci până aici, bun. Deci până acum ar avea de ce să taie, nu? Corect, inclusiv acum. Adică, bă, eu zice că inclusiv acum, numai că nu o să o facă acum și vă zic imediat mai târziu de ce nu o să o facă acum. Și e foarte simplu de ce nu o să facă. Inclusiv acum poate să taie. Acum el o să fie în dubii. Bă, taie acum sau hai în septembrie. Și de ce cred că se va întâmpla în septembrie? Cred că acum ar fi o mare surpriză pentru piață. Și Jerome Powell nu face de-astea. Ok? Nu face. Piața așteaptă la pauză, acum aș tăiere. Ce cred că o să facă? Cred că o să facă un 0,5 tăiere în septembrie. Cred că asta o să facă în față de 0,25. Dar vorbim imediat. Bun. Hai să vedem piețele aici. Mai avem vreo 25 de minute. Suntem bine rău. Mai luăm niște apă. Suntem bine până la decizie. Bun.
Hai să mergem acum la piețe. Multe grafice aici, le luăm pe rând și vedem ce s-a întâmplat. Începem desigur cu unicul, cel mai frumosul Bitcoin. Îl vedem aici, 66.665, pe acolo e și acum 66.900 și ceva, deci tot în zona respectivă. Acum, Bitcoin, e la același nivel ca în ședința precedentă. Ce face? Se luptă cu rezistența la 70.000. Deci Bitcoin n-a făcut nimic altceva decât să se lupte cu 70.000. A urcat în 70.000, ciocan. A urcat din nou în 70.000, ciocan. Bare că e cineva acolo, zice că e tor cu ciocanul, pentru că peste 70.000, nu se poate trece. Știi jocurile alea când scoate minionul capul și vrei să-i dai cu ciocanul? La fel și Bitcoin, peste 70.000 ciocan. Acum sunt multe teorii de ce se întâmplă treaba asta, shorturile făcute de hedge fund, multe chestii în joc acolo, faptul că a vândut Germania, faptul că a mutat Mangongs, faptul că a mutat adică se fac anumite manipulări micuțe pentru ca Bitcoin să nu urce momentan peste zona respectivă, ok? Bun. Acum vedem aici totuși bine, ieșind din zona asta de aici de 54.000, destul de frumos, acum ți încearcă minime în urcare, foarte important pentru BTC să mențină 63.300, a zice și 66.000 pe termen scurt, dar foarte important este nivelul de 63.400, poate vrei să iei 63.900, adică regiunea asta de aici, trebuie să menține regiunea asta verde de aici, ca să-ți continue trendul la un moment dat mai sus, ok? Acum, care e probabilitatea pentru BTC? Putem să vedem bull market support. Suportul pentru bull market în momentul de față a crescut, între timp era undeva pe la 40 ceva de mii, acum din punctul meu de vedere este în 48.050, pe acolo pe undeva, între 48.050, dacă Bitcoin pică sub regiunea aia, poți să te gândești serios că ar putea începe un bear market, da, ați auzit bine. Momentan nu suntem în chestia respectivă, încă Bitcoin arată bine, probabilitatea îți spune că ai putea să vezi 1618, care 1618 pe Fibonacci aici se pupă excelent cu regiunea de 101.554 pentru BTC, da, încă cred că vom vedea 100.000 în acest ciclu pentru Bitcoin și ne raportăm imediat și la bursa americană care deja a testat targetul ăsta, e un target median, ca să înțelegi, ăsta e un target median de bull market pentru BTC, încă l-am acolo și oricum o să analizăm BTC-ul mai în detaliu. Da, după cum vedeți, BTC se luptă cu 70 de la fel ca data trecută. Dacă n-a făcut nimic, putem să lăsăm, să nici nu mai analizăm același lucru, același grafic aproape. Nasdaq totuși a făcut chestii de la ultima ședință. Nasdaq, nou maxim istoric, dar în corecție. Nu numai că nou maxim istoric. Nasdaq-ul ți-a testat targetul pe care l-aveam. Targetul pe care l-aveam de aici, de când a spart regiunea asta din stânga. Targetul de bull market median este aici, la fel ca Bitcoin, 1618. S-ar traduce ca Bitcoin la 100.000, Nasdaq-ul deja l-a testat în față, Bitcoin lagging în momentul de față, ok? După cum vedem aici, a testat regiunea de 20.555 cu un X și la virgulă ți-a făcut corecție. La fel și S&P-ul, și S&P-ul de la ședința precedentă și de la analiza precedentă, putem să vedem aici, ok? La fel același lucru, a testat aici targetul median de bull market, la fel cu un UX 1618, 5624 și să vezi corecție, nimic exagerat momentan. E ăsta în momentul de față bearish? Nu. La fel Bitcoin, probabilitatea în favoarea taurilor, la fel S&P-ul în favoarea taurilor, suportul bull marketului pentru S&P este aici, undeva spre 5164, poți să faci ca 5000. 5.000 ar fi, sub 5.000 putem vorbi și de asta că începe bear market-ul și papa la revedere. Dar până atunci nu avem de ce. Acum, data trecută v-am arătat la ce mă aștept de la S&P aici, la fel ca la Bitcoin, același lucru. S&P data trecută eram pe aici, ok, făcuse breakout peste nivelul ăsta și aveam targetul median de bull market 5624, atins. Ok, deci l-a atins. Acum, având în vedere că Bitcoin este lăguit din punctul meu de vedere și ar putea fi prin zona asta pe aici sau să-ți încerce zona asta înainte de breakout, cred că da. Cred că și Bitcoin mai devreme sau mai târziu va intra în zona respectivă și va merge spre 100.000. Când mențin, probabil am văzut bottom-ul în iulie pentru BTC, poate încă un mic dump la început de august, e posibil și asta, dar cred că mergând spre septembrie am putea vedea Bitcoin mergând 80.000, poate 90.000, poate 100, nu cred încă 100.000 în septembrie, dar un 80 cred că am putea în septembrie, poate octombrie, înainte de noiembrie, după cum arată piețele și o să vedeți un pic mai târziu, arată precum ar merge pe o corecție un pic mai drastică în noiembrie
undeva. Deci acolo ne putem aștepta la o corecție un pic mai drastică înainte de alegeri. Vorbim și despre alegeri imediat, doar ce se întâmplă lucruri interesante și acolo. E un bătrânel care din 1984 a prezis toate alegerile și toți câștigătorii de alegeri. Dacă avem timp astăzi, poate ne uităm pe el. Acum, în 2016 a zis că o să câștige Trump, fiind nefavorit, în 2020 a zis că o să câștige Biden și tot așa, în 1984. Deci are track record de 100%. Și are niște chei, vreo 7 chei la care se uită pentru să vadă dacă o să iasă unul sau altul. Unde credeți că bate în momentul de față? N-a zis încă exact, dar a zis că cu o probabilitate decentă în momentul de față va câștiga, țineți-vă bine, Kamala Harris. Kamala Harris, exact. Și ar fi un dezastru total pentru cripto, dar și pentru piețe în general. Deci moșulică ăla care a prezis în 1984 a zis că acum, în momentul ăsta, n-a zis 100% încă. Ar vrea să vadă primul debate din septembrie ca să zică 100%. A zis că în momentul de față înclină spre Kamala Harris. Interesant, nu? Interesant. Imediat, poate ne uităm mai târziu, dar n-am terminat încă aici, ok? Bun, acum, la Nasdaq, nou maxim istoric, dar în corecție a atins targetul, S&P-ul a atins targetul, e normal să ai o corecție la nivel intermediar, nu cred că este topul ăsta pe bursă, ok? Ca să înțeleagă, nu cred că este topul ăsta pe bursă. Indicele dolari sub presiune laterală, nimic interesant aici, 104,2 pentru indicele dolari, nu facem mare lucru. Dacă Trump o să câștige, asta probabil o să spargă zona de 101 de aici și o să ducă spre nivelurile astea de jos, înainte să facă un bounce un pic mai monstru. Cel puțin așa îl văd, deoarece Trump întotdeauna a vrut un dolar slab din punct de vedere al comerțului pe care îl face SUA, cu un dolar puternic mai complicat, cu un dolar mai slab, bine, asta e manevra chinezilor de atâta timp, de asta yuanul este foarte slab de fiecare dată. Bun, VIX, volatilitatea la cel mai scăzut nivel din 2020, în continuare, a avut aici, a încercat să scoată capul, n-a putut, dar da, ceva vine, după cum observi aici. Bam, asta e la zona asta interesantă, ai văzut inflația că îți pică, ai văzut șomajul că urcă și mai sunt câteva chestii și o să trage singur concluzia asta că ceva negativ vine probabil spre alegeri, ok? Imediat, ok? Bun, deci am ieșit și din zona asta, ați văzut piețele cât de cât trenduri ascendente pe majoritatea, inclusiv pe S&P, Nasdaq și desigur pe Bitcoin, în continuare trend ascendent. Nu este nimic, că Bitcoin este în bull market, pentru ce nu înțelege, nu cred că mulți nu înțeleg că Bitcoin este în bull market în continuare, deoarece noi în cripto avem senzația că trebuie să se întâmple totul acum. Nu, este într-o reacumulare, este în bull market, Ethereum la fel, adică e în bull market, alțurile sunt cele care suferă, dar probabil și ele, după cum îmi păstrez opinia, august va fi zona de bottom pentru ele, ar trebui, per probabilități, nu-s Baba Vanga, ok? Bun, la ce trebuie să fim atenți? Asta mi se pare interesant aici, ceva lucruri la care trebuie să fim atenți. Pe acțiune de 2 și 10 ani, când astea ajung spre paritate, în ce probleme? Au ajuns? Nu. Șomajul peste 4%, și ne uităm imediat la grafice. Șomajul peste 4% a ajuns, da, în sfârșit, în sfârșit ne dăm mâna unul, bă, s-a întâmplat ceva. În sfârșit s-a întâmplat ceva și asta, da, este red flag, primul red flag, dar după cum vezi de aici mai sunt 1, 2, 3, 4, mai sunt 4 care n-au ajuns acolo. Prețul petrolului în urcare e într-o reacumulare și ne uităm imediat la el. TLT subsol, ai zice, dar nu încă. Grâu porumb subsol, nu acolo. Totuși pe vine, toate astea sunt pe vine aici, numai că e doar unul verde în momentul de față care este șomaj. Nu e suficient ca să zici gata, intrăm în recesiune. În niciun caz, numai că da, mergem spre zona aia, e destul de clar în momentul de față că mergem spre o recesiune. Când, părerea mea, în câteva luni, dar mai mult de 6, zice. Mai mult de 6. Nu-l văd sub 6, pot să mă înșel, dar nu-l văd sub 6, ok? De la prima tere, vedem când e prima tere și discutăm după. În septembrie va fi un FOMC. Tare, bun, tare. Hai să mergem pe grafice, să vedem ce se întâmplă aici. Ce sunt pe grafici. Putem să vedem destul de multe chestii interesante aici pe dobânda de 10 și 2 pe obligațiuni. Ok, asta yield-ul dobânzii aici. Putem să vedem, ai avut inversiunea cea mai mare din istorie. Te poți uita în trecut, aici a fost recesiune. Aici nu mai ai, din 1900 toamna nu mai ai, dar a fost și în trecut același lucru. Dar ai câteva aici destul de relevante. Asta a fost 2008, dacă vă întrebați. Asta a fost 2008 aici, apoi partea asta a fost de recesiune aici, nu mai țin minte ce, 70, 80 prin zona respectivă, aici 2020 același lucru, bam, inversiunea imediat, recesiune. Acum,
Asta nu trebuie doar să facă o inversare pozitivă, ok? Adică e clar că e dezechilibru. Când vezi asta, există dezechilibru economic de care am vorbit la începutul live-ului, ok? Acum, nu trebuie doar să urce un pic peste, ci doar să urce agresiv peste. Adică vrei să vezi o agresivitate aici. Mergem spre zona aia? Da. Da, și poți să te uiți aici, mai departe, o să facem așa, la 10 și 2, sunt gata, sunt aproape gata să rect baby angelii, poți să vezi aici un target ar fi undeva la 2,5, ce ar însemna asta, da, s-ar pupa cu un crash pe piețe, nu cred că este până în noiembrie, cred că în noiembrie acolo, posibil să vezi să retestezi din nou regiunea asta și apoi aici, de ce când astea pic ai un crash pe piețe de obicei sau în mare parte cea de 2 să pice mai mult decât cea de 10, dacă e să o luăm așa, ok? De ce? Pentru că oamenii se vor panica și vor intra în aceste yield-uri. Când intră în ele, yield-urile scad. Ca să explicăm pentru toată lumea să înțeleagă de ce este negativ faptul că astea sunt la un top aici. Ok? Bun. Dacă ne uităm la cea de 2, la fel de negativ, dar pare că asta arată mai gata. Arată mai gata față de asta care totuși mai are o structură. Mă aștept ca, de fapt invers, asta arată un pic mai negativ. De fapt, similar arată împreună, dar mă aștept la o cădere mai mare de la 2. Ok? Mă aștept la o cădere mai mare de la 2, mă aștept la asta un pic mai puțin. De asta o să vezi pe urmă inversiunea înapoi, ok? Inversiunea înapoi între cele două, numai așa poți să o vezi, ok? Dar e destul de clar că astea pregătești ceva aici, cât probabil 2 luni. Suntem în august, septembrie, octombrie, da, 2-3 luni. 2-3, nu știu dacă mai durează mai mult de 2-3 luni pentru prim dump. Dumpul final, desigur, ar putea veni până în regiunile astea de jos, de tot de aici, dar dumpul principal ar putea veni până în range-urile astea de aici, ar putea face un bounce, ok? Undeva în noiembrie. Nu cred că în noiembrie, chiar dacă în noiembrie vine acel dump, nu cred că se va termina bull-ul pe piețele tradiționale acolo, ci cred că vom merge un pic mai sus de luna noiembrie. Cred că vom merge undeva în 2025 pe terminarea bull marketului. Da, știu, 500 și ceva de zile de bull market istoric în momentul de față pentru bursa americană, totuși cred că mai poate. Petrolul, după cum vedem aici, nu e încă acolo, adică creșterea petrolului 77, încearcă aici o reacumulare în range-ul ăsta, mai poți dureze luni de zile până când scoate capul din nou. E clar că ceva vine, uitându-te la obligațiuni, la yield-urile lor, uitându-te la această investiție, e clar că ceva vine, e clar că ceva vine, dar din punct de vedere nu suntem acolo încă, asta e partea pozitivă, ok? Partea pozitivă, nu suntem acolo încă. Acum, more grafice aici, după cum vezi, more grafice, mai avem asta și aici o să trageți și voi concluzia imediat după. Avem TLT-ul, care ăsta e foarte, foarte bun, v-am mai explicat și am analizat foarte, foarte mult care ar fi instrumentele de a te poziționa în caz de criză. TLT-ul este una dintre ele, vorbesc de multă vreme de acest TLT aici, spre subsol. E acolo dacă te gândești. Poți să vezi mantrile aici, zici, mamă, urmează un pump în regiunea asta. Posibil, în noiembrie să-l vezi pe aici. Dar cred că odată ce vezi pump-ul aici, vei vedea din nou corecție în 2025 spre nivelul ăsta de jos ca să-ți confirme un bottom în range-ul ăsta până când îți va face un pump de la monstru pe o recesiune. Okay? Deci TLT-ul din nou îți confirmă că da, mergi spre o recesiune, dar nu e încă acolo, ok? Bun. Acum, lasă-l pe JPY USD, ne întoarcem imediat la el. Grâu și porumb, la fel, niște instrumente în care poți să-ți păzești ceva din capital. Poți să zici, ok, problemele vin când ăsta pune bottom-ul și aici ne uităm la futures pe grâu. Putem să dăm regiunea de 421 aici destul de important, n-a ajuns acolo, de asta e și privirea aici. Încă nu, mergi spre regiunea aia, dar nu ești acolo, asta e partea pozitivă. Partea negativă e că mai devreme se va întâmpla, cât probabil câteva luni de zile, eu aș zice minim 6 aici, după cum arată momentan. Aici nu înseamnă neapărat că imediat voi vedea subsolul în regiunea asta, posibil încă un bounce, posibil încă ceva, posibil să mai stea pe aici până când ajunge ăsta care este porumbul undeva în 306, ok? Bun, astea sunt de cumpărat, nu aici când deja ai văzut mutarea, ci în range-urile de jos, cum s-a întâmplat și în trecut, ok? Oricine vă zice să cumpărați după o recesiune, când ești deja în recesiune, să cumperi grâu și porumb, nu e ce trebuie. Nu e ce trebuie. S-a văzut în 2020 aici, ok? S-a văzut în 2020, s-a văzut 2020. Bun. Hai să mergem mai departe. Mai sunt câteva chestii care din nou bat aici
bat aici, apropo că suntem pe acolo, JPY USD, JPY de sigur Japanese Yen, yenul japonez, care v-am avertizat de ceva timp că este la subsol versus dolar și putem să vedem aici ce s-a întâmplat în 1991, bam, recesiune, putem să vedem ce s-a întâmplat aici în 1999 înainte de recesiune, bam, a făcut bounce mereu, urcă mereu înainte de recesiune, înainte de probleme economice, asta urcă această paritate JPY USD, ok? Adică yenul japonez urcă, plus performează mai bine bursa japoneză, ceea ce se întâmplă în momentul de față. Putem să vedem aici, da, acolo. E suficient ca să facă asta de aici? Posibil un mic uptick spre regiunile astea, cred că în prima fază va găsi corecție de aici înainte să facă criza aia mare, undeva să vină un 0097. Acum avem și inversul aici, ca să puteți vedea ce s-a întâmplat. Asta este USD versus JPY, adică arată foarte, foarte bine. Ar fi probleme când ăsta va pica sub 140, aici zicem, da, o corecție destul de negativă, dar încă n-a picat sub regiunea asta. Similar aici poți să vezi 2008, din 2006 până în 2007 aici, ai văzut imediat cădere sub range-ul ăsta foarte bullish pentru partea asta USD JPY și apoi ai văzut buf, adică ai văzut un mare buf și o mare recesiune, ok? Deci e destul de clar că am fi. Acum, întrebarea e, sunt luni sau ani? Bă, greu de zis, adică timing-ul pe piețe este greu, de asta trebuie să ne uităm și noi la date de fiecare dată, să vedem dacă se întâmplă ceva mai negativ și de asta vrem să vedem anumite zone relevante, cum ar fi ăla de la USD JPY, cum ar fi de la S&P, cum ar fi zonele astea, ok? Ca să nu ne hazardăm ca hazard, să zicem vine recesiunea și să mai dureze un an, doi și să nu vină recesiunea, știi? Că asta nu sunt, adică timingurile sunt grele în general pe piețe, mulți strigă recesiunea în fiecare an și toate sigur o să aibă dreptate mai devreme sau mai târziu când de 20 ani zici că vine cea mai mare criză din istorie. Nu te baza neapărat pe asta e mai mult pe ce vezi în grafice corelat cu partea macro. Că e importantă, da, ea îți arată că ceva vine, dar nu ți arată când. E greu să-ți arate când. Acum știm foarte bine de la prima tăiere ai putea să vezi ceva probleme la 6 luni distanță, nu imediat. Acum Jerome Powell va tăia din soft landing, vă zic de pe acum că datele cum arată momentan, soft landing, n-ai încă șomajul peste 4,4, 4,5 să zici, mamă ce explodează locurile de muncă, încă n-ai să zici, mamă că vine, tăiem din motivul ăsta. Nu, o să taie din motiv că taie, doar atât că a echilibrat economia, nimic mai mult momentan, ok? Bun, mergem mai departe, aici mai avem 8 minute. Până acum a intrat excelent live, excelent informație. Dacă vă place, apăsați butonul de like, îl aveți mai jos. Nu vă obligă nimeni, doar așa puteți duce această perioadă și acest canal îl puteți duce mai sus în algoritm și acest live îl puteți duce sus în algoritm. V-am zis, nu plec nicăieri, stăm aici live după live, nu mă interesează. Nu mă interesează că e plictiseală, nu mă interesează că nu se întâmplă mare. Bă, nu mă interesează toate treburile astea, mă interesează să-mi fac treaba față de comunitate și o să-mi fac treaba în continuare față de comunitate, ok? Atâta timp cât pot, atâta timp când intru tot dau, tot, până îmi cade mâna, piciorul, capul, fața, nu contează vocea, indiferent. Bun, hai să mergem mai departe aici, mai departe. Altceva, avem tăiere dobândă de proiecții economice, doar tăiere dobândă, proiecții economice nu mai avem, da, number of rate cuts, de la 0 la 2 a urcat aici în momentul de față, posibil să fie doar una, doar de 0,5, nu știu neapărat dacă va tăia după, în următoarele ședințe, rămâne de văzut, dar putem să vedem aici probabilitățile, se poate observa, șanse de tăiere în iulie 4%, e 3%, vă zic de pe acum, iar șansele de tăiere în septembrie cam 100% în momentul de față. Asta e problema. Asta e problema majoră în momentul de față, cu faptul că pompăm sau nu. Dacă Jerome Powell nu va da o impresie că taie, vom avea dump, vă zic de pe acum, ok? Vă zic de pe acum, dacă nu va da impresie că taie și sper să-l streseze Rachel pe treaba asta, probabil va fi acolo. Ar vedem imediat. Bun, mai avem ceva aici, imediat mai avem ceva și ne uităm și la piețe imediat. Adunarea lui Jerome Powell va fi importantă, rata dobânzii așteptat, pauză, probabilitate 96,9, CME Watch Tool, putem să vedem aici, 3,1% înainte, 96,9 aici probabilitate să rămână, între 5,2 și 5,5, adică 5,5 rata dobânzii de referință în momentul de față, ceea ce e mare, v-am zis că topul va fi la 5,5, maxim 5,75, adică ăsta era range-ul nostru, dacă vă uitați la live-urile precedente de acum un an de zile, ăsta era range-ul, ăsta era range-ul de politică monetară bună, ok? Restrictivă. Bun, acum vedem aici la ce mă aștept eu, pauză, neutru, bullish, dar
chiar bullish, dar depinde dacă dă semnal că taie sau nu în septembrie. Asta va fi cheia. La asta ne uităm, ok? Tăiere desigur bullish. Tăiere va fi bullish în momentul de față, deoarece îți dă seama că nu se așteaptă nimeni la asta și va fi extraordinar de bine dacă se va întâmpla. Dar probabilități destul de mici. Cred că va fi volatilitate. Pare că mai avem un pic aici, ne uităm imediat pe grafice, dar pare că ceva volatilitate vom mai avea. Bun. Grafice, volatilitatea așteptată, dar hai să ieșim un pic din asta și să ne uităm aici la atitudine. Aici nu prea avem multe, da, nu avem ce vedea aici, adică pauză, punem un neutru bullish dacă, chiar bullish, dacă dă senzația că taie în septembrie, dacă nu bearish, adică pauză, ca să o facem așa, pauză aici, plus Jerome Powell hawkish, ar fi în momentul în care a zice nu tăiem sau nu ne gândim sau nu e suficient de restrictivă politica monetară, atunci pauză plus hawkish, bearish, îți dai seama că n-are cum să fie altfel. Cred că Jerome Powell, uitându-ne la date și făcând o concluzie, bă, eu nu cred că nu poate, după atâtea date, ne-am uitat împreună la el aici, bă, nu cred că poate să zică, plus piețele care sunt în corecție acum, că și asta a fost o problemă, că piețele sunt sus, acum sunt într-o corecție, nu cred că poate să zică, bă, nu e suficientă de restrictivă și nu tăiem anul ăsta, n-are cum din punctul meu de vedere, deoarece ar fi prea nasol să zic asta și n-ar avea pe ce să fie bazată treaba asta. Paul întreba asta, bă, inflația scade și bă, la ce dracu mai aștepți? De ce n-ai tăiat? Că vor să ne întrebă ăștia. Bă, de ce n-ai tăiat acum? Că datele îți arată să tai acum. Exact. Dacă ai fi șef de politică monetară, te-ai uitat la datele și zice, bă, eu tai acum. Că dacă tai mai târziu, poate e groasă, poate tai prea târziu, că asta e problema, ok? Bun, hai la grafice, cum avem 4 minute. În BTC volatilitate așteptată. Plus 3,2 minus 4,2. Plus 3,2 trece prețul în regiunea 68.478, care e cât de cât important aici. Depinde de atitudine, foarte greu de definit din punctul meu de vedere. Știți că mereu am avut poziții și în ultimele ședințe majoritatea pozițiilor au fost corecte. Astăzi m-aș uita mai mult să văd ce zice Jerome. Având în vedere că eu mă aștept ca John Powell să dea acea senzație, am putea să o vedem aici. Mulți alți analiști zic că nu vom vedea acea senzație a lui Jerome Powell că taie în septembrie. Atunci probabil regiunea asta, dar mergând spre chestia respectivă, am putea vedea mai devreme sau mai târziu un pump în regiunea asta. Totuși consider că în câteva minute e posibil să vedem un dump în prima fază aici, înainte de a vorbi Jerome Powell, ok? Dacă ne uităm și la S&P deja a avut o reacție cât de decentă pe ziua de astăzi, am putea aștepta și la un 5584 de la S&P, volatilitatea așteptată între 1.25 și 2,03 aici. Și de la DXY nu mă aștept la mare lucru, volatilitatea 0,5 sus și jos, posibil sus în prima fază și jos după, la fel ca la Bitcoin, cam asta ar fi așteptarea momentan. Jerome nu face surpriză exact. Bun, mai avem câteva minute aici, Bitcoin cam așa arată, bine poziționat, 1 hour arată bine, volatilitate va fi, nu vă recomand să tranzacționați acum, cred că vom avea volatilitate negativă în prima fază și apoi vom reveni în regiunile astea înainte să vorbească Jerome Powell. Mai avem 2 minute și vedem, ne uităm pe graficul de 5 minute aici, dar mergem pe BTC USD, 2 minute. Până când vedem ce se întâmplă. Bun, deci asta a fost această prezentare. Sper că v-a plăcut aici. Mereu muncesc la ele destul de mult. Deci dacă apreciați, butonul de like vă aparține, dar nu trebuie neapărat doar dacă vă place. Bun, deja începe volatilitatea negativă aici. Se poate vedea pe BTC. O să caut și eu aici economic calendar ca să putem avea în timp real. Mai avem aproape 1 minut. O să dăm pe impact pozitiv. Imediat vă arăt și vouă. Și așteptăm aici decizia, se așteaptă decizia, dați și voi pe chat dacă vedeți în timp real, dar se așteaptă decizia aici pe politica monetară și da, Bitcoin corecție. Aproximarea primară a fost bună că vom vedea corecție, ok, în primă fază. Acum hai să vedem unde se oprește corecția respectivă. Aici că un maxim de acest range low de 66.200 aici, ok. O mică corecție înainte, ceea ce este normal de văzut. Acum sunt doar algoritmul care pompează, dampează, balenele astea care se joacă aici cu treaba, dar din nou vedem mare parte de mutare când vorbește Jerome, ok? Bun, avem un minut. Mai luăm niște apă aici, dăm cu apa, dăm și noi pe 1 minut să vedem ce se întâmplă. Nu ar trebui să fie mare lucru, s-a încercat aici o mică manipulare în regiunea asta.
Mersi, Ionuț, mersi. Cel mai probabil va rămâne la același nivel, adică n-are cum să nu. Bun. Bună întrebare, că ce l-aș întreba pe Jerome imediat. Vă zic, l-aș întreba dacă e pe soft landing în continuare sau nu ideea lui și dacă prima tăiere, dacă o ar aproxima-o în septembrie, va veni din scenariul ăsta și dacă e frică, istoric vorbind, că la ceva luni distanță vine o recesiune dură, chiar dacă în primă fază zici că nu. Bun, hai să vedem aici ce se întâmplă. Dăm refresh peste refresh. Nu vedem nimic momentan, prețul dump, ok, prețul dump, cum era de așteptat, probabil a rămas la același nivel. Da, 5,5. Breaking news, nu știu dacă este breaking news, cel mai probabil nu, pauză. A făcut pauză, nimic neașteptat, am și așteptat acest dump, uite ce frumos, uite ce frumos aici pe volatilite pe Bitcoin. Deci, prima impresie și prima poziție pe care am luat-o a fost bună din punctul ăsta de vedere. Și aici mă refer la poziția că dacă prețul va crasha sau nu. Și am zis că da, în primă fază. Adică în primă fază mă aștept la o corecție. Apoi când vorbește Jerry, azi dacă atinge și targetul, ușor pare că da, 63, 66,3, regiunea asta de low de aici ar fi un target real pentru BTC. Se duce. Și acum pare că revine la normal. Asta a făcut și data trecută, ca să înțelegeți. Da, s-a întors la normal în aceea zonă. Nimic ieșit din comun momentan. DXY-ul, Nasdaq-ul, ce fac domnii? Hai să vedem la DXY. Mergem pe Forex. Hai pe Forex un pic aici, la Forex, la DXY. Da, DXY-ul pump. Ok, bun. Și ăsta spre ce înclinam în prima fază. Ok, pump. În prima zonă, putem să vedem aici, posibil când vorbește Jerome, probabilitatea să fie dump. Vedem ce face S&P-ul. O prostie, îți dai seama, o prostie să ai pump sau dump, că toată piața s-a așteptat la pauză. Nu asta e relevant, ok? Nu asta e relevant, sunt doar algoritmele care se joacă aici. Nu e nimic relevant. Singura chestie care va muta piața e dacă Jerome va da impresia că taie sau nu în septembrie, atât. Deoarece piața se așteaptă la tare. S&P-ul ce a făcut aici? Da, a făcut un dump aici pe Anaro în primă fază, dar acum recuperează. Okay. Acum recuperează. Totuși e un plus 1,49 pe daily aici. S&P-ul. Ce a făcut Nasdaq-ul? Where is the Nasdaq, sir? L-am pierdut. Am pierdut Nasdaq-ul. Pe aici pe undeva trebuie să fie. Amazon. Uite-l aici. Nasdaq. Da, un pic de dam și ăsta, dar acum pare că revine. Nimic fenomenal momentan. Nimic fenomenal, dar e normal. Sunt niște week-uri de-astea, niște candele de Jedi. Că asta se întâmplă de obicei pe momentele de genul ăsta și nimic altceva. Luare de lichiditate. Uite, Bitcoin s-a întors în 66,7. Destul de rapid. Okay? Destul de rapid a ieșit din zona asta. N-a atins chiar nivelul de jos. Auzim cât a fost pe Coinbase. Maimuțele la butoane, da, butonează maimuțele aici. Aici s-a dus 66,4, targetul nostru era 66,2, de fapt 66,3, ăsta era targetul, destul de aproape. Acum, care ar fi targetul când vorbește Jerome Powell? Spre regiunile superioare, nu? Că asta te-ai gândi. Dar acum trebuie să zică ce am zis eu, adică să dai impresia că da, politica monetară este restrictivă, suficient de restrictivă. Ar fi 67,5 până în 68 regiunea asta. Vedem. Bun. Cum vedeți voi asta? Adică nu cred că e vreun șoc. Aici. Nu cred că e vreun șoc. Bun. Forța, Daniel Niță, cineva zice aici pe chat, desigur este Smoke Black ca de fiecare dată. Dacă n-ați făcut-o deja, și v-a plăcut live-ul de până acum, cu informație extraordinară, din punctul meu de vedere, din punctul vostru de vedere, ziceți, bă, băiatul ăsta nu e ce trebuie, nu e ce fel de problemă, dar eu încerc și fac un efort de fiecare dată, ca să fie lucrurile cât mai profi și să ridic ștacheta cât pot eu, de mult, chiar și pe mine, știi, să ridic mereu ștacheta în ceea ce mă privește și în ceea ce privește contentul. Să zic că vom tăia astăzi 80k în o oră. În niciun caz 80k într-o oră. Dacă zice tăiem astăzi
probabil vei vedea 70.000 plus, 70.000 plus dacă ce tăiem azi, dar dacă zicea, dacă acum mai poate să zic, dacă zicea, probabil vedeai 70.000 plus. Acum vedem ce zice la conferința de presă. La conferința de presă în vreo 30 de minute. Mulțumim de content, zice aici Ovidiu Bitere. Much love. Ovidiu, conținutul din nou este gratuit, ok? Bun. Ne uităm aici dacă mai sunt ceva super chat. Nu știu dacă există moderatori azi sau sunt pe vacanță în continuare. Posibil să fie, posibil să nu fie aici. Ne uităm imediat. Ok, dacă sunt ceva mă uit eu singur. În timp ce Bitcoin pică aici. Bun, greu, pentru creatori de conținut, mai ales perioadele astea grele. Eu am mai trecut prin ele, nu sunt de complicate pentru mine, dar sunt. Eu niciodată nu v-am zis de fapt cum e să fii creator de conținut. Poate fac un video la un moment dat, dacă e destul de mult interes, ok? Dar da, știu să trec prin perioada asta și nu mă afectează atât de mult. Valentin Lazar aici a devenit membru. CryptoAce aici, dacă taia îți dau 50 de membri, se pare că nu. A dat DUC după el imediat. Daniel, ce îl recomanzi unui viitor student la ASE, DJ Lotus TV? Dacă faci ASE-ul, exact ce am făcut eu, ASE-ul, apoi am făcut Master în Geopolitică și Afaceri, după, trebuie totuși să vezi în ce direcție vrei să o iei și poți să ai mai multe direcții, poți să lucrezi în companii multinaționale, poți să te duci pe partea asta economică și să încerci acolo în zona aia din care ești tu, dar de obicei dacă ești în sfera asta economică nu poți să te pui într-o zonă sau alta, adică nu zici mamă devin doctor în, nu știu, în economie, foarte complicat, poți să faci și asta, dar majoritatea statistica spune că nu ajungi neapărat în zona aia, ai o ieșire mai mare, nu e nimic, să zicem, practic pe care ar putea să-i faci imediat după ce termini facultatea de economie sau ASE-ul în general, n-ai nimic practic, trebuie să înveți tu pe lângă și să vezi ce te pasionează pe tine pe lângă, aflând despre partea economică, care are mai multe ramuri pe zona asta, ok? În care poți, ți-am zis, poți să fii financial advisor, poți să fii pe partea unei companii de analiză a profit-pierdere, adică poți, ai multe entry-uri, dar la început o să fie complicat, adică o să trebuiască să intri de jos. Ți-aș recomanda, dacă ești foarte interesant și de trading și de piețe și de toate astea, să încerci poate la, nu știu, fonduri de investiție sau chestii de genul ăsta, să zicem așa, la partea de juniorat, care te-ar putea ajuta destul de mult să înțelegi mai multe. Chiar și la partea de bancă, nu știu, să vezi care e riscul sau chestii de genul ăsta. Ar fi bune ca o practică inițială la care ai putea să te duci, dar crede-mă că n-ar trebui să ai așteptări, ar trebui doar să ai dorință și pasiune pentru a învăța, deoarece nu o să-ți dai nimeni foarte mulți bani la început. Bun, mergem aici, Bitcoin încă volatil, puteți să mai 66.612. Am ridicat un pic tonul, zice că s-a întâmplat ceva, dar nu s-a întâmplat absolut nimic aici. Bun. Da, nu vedem niciun moderator pe chat. Astăzi asta ar trebui să vă spună multe. Sau nu-i văd eu. Bun, rate, cut sunt cam singurele metrice care au probabilitate mai mare să nu fie intuite. Ba, cred că sunt acum. Jerome Powell nu e în niciun caz o persoană care să nu fie o oglindă deschisă în momentul ăsta. Am primit mărire de salariu 700 de euro, ce Bogdan Mihai. Păi, bagă pe investiții, spor. Se pot face cursuri de analiz companii în timpul facultății? Nu ți-aș recomanda cursurile, ți-aș recomanda direct practică. Exact, dacă mă întreb să fac cumva pe hârtie trading sau să fac cu sume mici. Ți-aș recomanda cu sume mici, în niciun caz pe hârtie. Du-te, bagă-te acolo, bagă-te, pune efortul, învață chestii, adică du-te acolo. Nu cere mult la început. Clar că după ce înveți chestii, știi care e valoarea ta și cer mai mult, dar la început asta e valoarea multora, nu este zona de confort, să nu să lucrezi pe 3 lei. Înțeleg, dacă ceva te pasionează, bă, du-te, că așa poți să faci carieră în domeniul respectiv, dacă chiar vrei. Dacă nu te pasionează, înțeleg, adică nu e o problemă. Bun, să zic că direct în septembrie tăiem 450 de puncte de bază. Nu cred. Ai dat liber la moderator și au dat liber singuri, adică poate vă zic și cum e să lucrez cu Daniel Niță, nu știu, dată, poate ar face un video sau ceva, nu știu, nu sunt genul ăla de, adică eu, dacă să zicem așa, să zicem în ghilimele șef, că nu mă consider neapărat, nu sunt genul de persoane să zic acolo, fie acolo, fă aia, nu, fiecare trebuie să știe ce să facă în mare parte, nu. Bun.
Fă moderatorul, zice Cerneanu Robert aici. Sunt aici, nu mai trebuie moderator, zice Iuse. Dar nu mai trebuie. Oricum nu e nici perioadă de hate prea mare, adică să zici că vine. Nici măcar haterii nu mai sunt aici. Deci e moarte. Nici măcar haterii nu mai au de ce să intre în momentul de față. Moderatorul a furii, vine Jerome. Bun, vedem aici Dam. 6638 De ce? Nu știu, hai să ne mai uităm pe niște date aici, dar... Da, nu cred. Nu cred. În sfârșit 663. S-a atins 663. S-a atins 663 până la urmă. Până la urmă a venit la 663. Ține 663 sau nu ține 663? Asta e. Ok, pare că Hockey și FOMC still waiting for greater confidence on disinflation. Ok, pare că din ce s-a citit acolo s-ar da impresia că nu s-ar tăia în septembrie, dar încă nu știm, știi, de asta, probabil reacția asta, adică din citirea de date s-ar da impresia respectivă, că n-ar vrea să taie în septembrie, dar vedem imediat. Bun. Pare că ține momentan nivelul ăla de 66.003, pentru cât timp rămâne de văzut. In recent months, there has been some further progress towards the committee's 2% inflation. Deci totul zice că e un progres acolo, dacă e să citim un pic, că e un progres, nu știu, informația momentan nu se știe din ce zonă e. Vine din mai multe zone. FOMC, attentive to risk to both sides of dual mandate. Fed says unemployment rate has moved up but remains low. Ia auzi mă ce a zis. Auzi ce a zis comitetul, tată. A zis comitetul că șomajul a urcat destul, dar rămâne încă mic. Ok, hai să facă șomajul în plus 0,5 peste noapte, să vezi ce palme își dau. Fac aceleași greșeli din punctul meu de vedere pe care le-au făcut și comitetele precedente de FOMC, în care au așteptat prea mult să tai și de acolo a venit recesiunea. Dacă aștepți prea mult să tai, imediat vine recesiunea. Ăștia așteaptă să vină recesiunea ca să tai. Incredibil. Nu știu, cred, vedem ce zice Jerome, dar pare că asta e ideea în momentul ăsta. Pare că nu vor momentan, încăpățânare mare. Ok, nivelul ăsta ținut. Bun. Caut de muncă, dar nu e nevoie să-ți ducă cineva gunoiul. zice Ali, nu, îmi place să-mi duc gunoiul singur. Aici în Olanda, câteodată mai mă trezesc un pic mai târziu și pierd gunoierii. Vin gunoierii undeva pe la ora 8-7:30 dimineața, câteodată și uit. Și o să duc gunoiul, știi, să-l las. Că aici în fiecare, nu știu, ceva, miercuri, joi, ceva pe acolo, pe undeva, vin să iau gunoiul. Și dacă nu ești în spenul ăla, nu mai trebuie să duci tu gunoiul și ăștia n-au, adică nu e ca în România să zici că ai ghenă, adică să duci fiecare bloc să aibă ghenă sau fiecare, nu, tata, aici ai la nu știu cât sute de miliarde de metri distanță o de-asta în care să arunci, știi, ca să nu vezi gunoi peste tot, știi, pe stradă, dar n-am, deoarece au ăștia un sistem deja făcut, pus la punct. 1,2K pe live, da, e normal, este Jerome Powell, algoritmul pompează oricum acest live singur pe momentele astea. Bun, merge la 6 vin, da, depinde, mai vin și la 6 aici câteodată, dar între 6 și 8 cam pe acolo ar fi. Bun, Claudiu Drăghici și Trump e bucuros că nu taie, a cerut Jerome să nu taie până la alegeri. Da, cred că o să taie în septembrie, nu cred că o să ajungă, mai avem 15 minute până acolo. Bun, acționează la ordinul Kamala acum, bun, hai să vedem dacă îl găsesc eu pe băiatul ăla, pe moșulică ăla, cum îl cheamă mă? Mereu am uitat, dacă știe cineva de pe chat despre ce vorbesc aici. E o moșică care din 1984 a prins toate alegerile, ia. Predict US elections. Ia. Imediat. Numele l-am uitat. Bun. Numele l-am uitat, dar poate îl vedem. Ne uităm să vedem dacă îl găsești, ca aici. Tom Cotton? Nu e ăsta. Nu e el. Păi cum îl chema pe ăla, mă? Incredibil. L-l văzusem ieri și m-am și uitat la el, dar nu mai țin minte. Old guy. Ia să. Alan Lichtman, așa îl cheamă? Ia să vedem. Ia, imediat.
Da, așa este. Alan Lichtman, mersi domnului Nix, sau cine a aici, Nix și Radu Chirilă, exact. Domnul Alan Lichtman, ne uităm, Alan Lichtman, imediat. Lichtman, aici, US election. Alan Lichtman, uite mă că chat-ul știe, mă, aici nebun, tare. Bun. El a zis și de Biden, bine a zis și de Biden, acum vreau să zic Kamala, de Kamala nu găsesc că zice, o să-mi ier ceva. Aici nu găsesc nimic de Kamala. Poate nu se scrie așa. În fine, poate vă arăt data viitoare. Bun, Alan Lichtman ăsta, el are undeva, cred că la 7-9K, ceva, ultima oară aici. A prezis aproape 100% din 1984. Și am zis că cheile pe care le vede el, și poate fac un video separat sau niște shorturi separate pe ce zice domnul Alan Lichtman aici. El a zis că câștigă Kamala după cum vede el în momentul de față. Dar încă nu e 100% și vreau să vadă următorul debate, care va fi probabil în septembrie. Ok? Și atunci va decide dacă e Trump sau Kamala. Acum pare că vine un val puternic pentru Kamala din spate. Ați văzut ce s-a întâmplat? Că mulți o dau pe Kamala favorită acum. De ce? Asta au făcut mereu. Toți ăștia, Ipsos, Bipsos, toți ăștia de la pool-uri care fac chei și întreabă oamenii pe stradă. Pe cine votați? Pe Kamala sau pe Trump? Dai seama că nu sunt reale astea și încearcă din nou media să o pună pe Kamala că, domnule, ea câștigă. De ce? Păi ea intră în ochiul sau în creierul omului și zicea, păi ea câștigă Kamala, de ce să mai mă duc la vot? Nu mai votez cu tare, las că câștigă Kamala, nici nu mai mă deplasez până la vot. Asta s-a întâmplat și în România în trecut, astea sunt manipulări de media reale, ok? Reale care se fac să strâng câțiva acolo câteva sute de meni și zic, hai să cum manipulăm așa. Bun, a văzut Google, Microsoft și toate cele, au scos, dacă căutai câteva zile Donald Trump pe Google, găseai numai chestii despre Kamala. Primele results, rezultate, dădea pe Kamala. Nimic despre Trump. Incredibil, nu? Cum au lucrat la motorul de căutare imediat și au scos Trump din algoritm. Inclusiv pe YouTube. Dacă puneai Trump și am pus și am observat, nu mai ai același engagement pe YouTube cum aveai. Dacă nu puneai Trump în titlu, ok? Mai era și chestia respectivă. Dacă cauți acum Trump Assassination Attempt, ia vedem, mă uit imediat. Assassination attempt. Bun. Assassination attempt, dacă căutai pe Google nu găseai, ok? Nu găseai Trump. Ia să vedem aici. Acum apare pentru că l-am căutat eu. Ok, apare că l-am căutat eu. Căutând de pe telefon, nu apărea Trump, apărea altcineva, apărea, nu știu, Hitler, apărea Reagan, dar nu apărea el. Dar acum, că multă lume a văzut treaba asta, pare că algoritmul își mai revine ușor. Dar din nou, încep jocurile politice din nou. Și companiile astea, v-am zis că sunt două tabere mereu, două părți din establishmentul american. Unii care au o parte din media, unii care au cealaltă parte din media și în mare parte asta e lupta între ei, nu neapărat între candidații politici, pe vizibilitate, pe toate cele. Pe Twitter, inclusiv pe Twitter, văd în momentul de față chestii pro-Kamala, multe pro-Kamala și anti-Trump. Interesant rău de tot cum și acolo au reglat algoritmul, ok? Cu toate că e Elon este pro-Trump. Nici asta nu prea face de mult sens ca Elon să fie pro-Trump. Au de vedere că Trump ăsta nu e atât de wow cu mașinile electrice, dar de ce e? E pentru că îi dă subvenții. Nu-l interesează neapărat pe Elon dacă Trump e cu mașini electrice sau cu mașinile pe petrol. Interesează, dacă poate să-i da cașcavalul. Asta îl interesează, subvențiile, că altfel moare Tesla fără ele. Asta îl interesează mai mult decât dacă e Trump pro sau nu. Asta, ca să înțelegi. Bun, Bitcoin înapoi în low-uri. Înapoi pe low-uri aici, având în vedere știrile care se preconizează că Jerome o să zică că nu-i mulțumit. Nu e mulțumit, nu-i place. E nemulțumit de toți acești indicatori care îi arată din toate zonele posibile și imposibile că lucrurile sunt și merg spre zona în care el a trebuit să taie. Adică tot, ne-am uitat împreună. Nu poți să zici că nu e ce trebuie și că ai nevoie de mai multe date. Ce date vrei să mai vezi, mă? Că ai astea de 4 luni, 5 luni. Cât ai nevoie? De 2 ani de date? Păi în 2 ani de date ești într-o mega recesiune și tai cu inflația la 1,9%. Bun.
Jerome îl așteaptă pe David Popovici. Da, David Popovici, un exemplu. Un exemplu de urmat. David Popovici, care povestea lui, îți dai seama, nimic nu se face fără a pune muncă masivă. Dacă știți povestea lui, într-o familie destul de modestă, părinți destul de modest, să zicem așa, totuși au avut grijă de el și povestea că se trezește pe la 5 dimineața, mănâncă, se bagă înapoi la somn și apoi se duce la bazin, undeva pe la 7, trebuie să mănânci cu 2 ore înainte ca să ajungi la bazin, se culcă cu mâncarea în gură, știi, cam asta. Și acum îți dai seama că a zis și Iohannis, campionul nostru, bă, n-ai făcut nimic, taci din gură, atât. Poți să taci din gură, că n-ai făcut absolut nimic, nici tu, nici guvernanții, nimeni. N-ai băgat bani în bazine, n-ai băgat bani în educație, n-ai băgat bani în nimic, la fel și la fotbal. Ce-a băgat, mă? Vin ăștia politicieni la meciuri de fotbal. Ce că au stat acolo, ai făcut stadioane, ai făcut aia, ai făcut aia, ai făcut aia, ca să poți să zici să vii și tu acolo să iei roadele. Asta zic. Românul știi cum e, mamă, noi românii trebuie să fim campioni. Păi unde, frate? Că este 1-2, dar ăia ies din muncă de aia. Sido și majoritatea ies că nu mai puteau să facă față, adică din zonele astea mai neglijente, așa, din social. Nu mai puteau, zic, bă, trebuie să fac ceva cu viața mea, știi? Nu neapărat că este o infrastructură, de exemplu, cum e aici în Olanda, care ai infrastructură și îți face campioni pe bandă rulantă, deoarece ăștia au totul la virgulă. Duci copilul la fotbal de la 4 ani, 5 ani și se instruiește pas cu pas pe fiecare nivel, exact ce trebuie să facă. Are antrenor de la 5 ani, 6 ani până când ajunge la campionatul european. Bun. Jerome taie coliva. Și la canotaj avem oameni de olimpiadă. Da, dar e meritul lor 100%, că mai vin ăștia crecotași și pe internet. Păi nu, că n-a câștigat la nu știu ce distanță, că a câștigat un pic. Da, mă, tu și antrenează în fiecare zi, tu fă tu chestiile astea și apoi vorbește. Pe canapea ești un lider. Bucur Ciupitu s-a întors din vacanță, cred că a stat până acum la soare, cu berea, cu cocktailul, cu moetul în mână și acum a venit puternic cu un 50 de ani în membership și mulțumesc foarte, foarte tare pentru asta. Lăsați un comentariu acum pentru a putea intra aici pe zona asta de membri. Bun, putem să ne uităm, pun și chat-ul aici frumos ca să se vadă. Bum, bubuială, aici aveți unele, ne întâlnesc spre 1000, până vorbește Jerome, cred că îi dăm 1000. Cred că îi dăm 1000 până când vorbește Jerome aici pe like-uri, ja? Cred că îi dăm. Revin bogații pe chat. E un semn acolo. Totuși prețul nu mișcă, plus altcoin-urile nu arată prea bine și o să ne uităm imediat la ele. De asta cred că da, probabil vor mai arăta rău. N-arată prea bine altcoin-urile, deloc. Totuși e și o parte bună cu altcoin-urile. Dacă vă uitați și pe Twitter la mine, dar și pe Discord și în alte zone, deja se ajunge la os cu răbdarea. Nu mai au răbdare, au avut răbdare 2 ani. Mamă, zici că au avut răbdare 20 de ani. Adică 2 ani de răbdare, altcoin-urile au mai mișcat și la un moment dat. Adică l-a mișcat, bă da, nu există răbdare, știi? Și asta e bine. Asta e bine, adică dacă ți ajunge ceva la os și oamenii zic gata, vin, vând, nu mai fac nimic, atunci poate, ești aproape de un battle. Nu zic că e neapărat battle. Lăsați comentarii aici să bubuie chat-ul, mai avem 8 minute. 8 minute. Ok. În timp ce lăsați comentarii pe chat, vă mai zic ceva ce am zis și ieri pe Twitter. Am postat ieri pe Twitter, nu știu, pot să și vă arăt. Hai să vă arăt, că așa vedeți și cum sunt pe Twitter. Imediat. Bun. Ce am postat ieri? Ce am postat ieri pe Twitter? Imediat. Bun, asta am postat. Real Daniel Nița aici. Se poate observa. Mulți se întreabă după ciclul ăsta de bull market, care da, este bull market, chiar dacă mulți consideră că nu, cum va arăta următorul bear market. Exact ca perioada între aprilie și august 2024. Imaginează 5 ani de aprilie-august. Bine, acum am exagerat, că poate nu 5 ani de aprilie-august. Cine o să mai rămână? Între timp Bitcoin scade și suntem imediat aici. Reg Baby a pierdut nivelul de aici, 63.3, care ar fi următorul suport? Asta e întrebarea. 66, 47, poate un pic mai jos. 66, 34 ar fi următoarea zonă de suport aici, ok? Bun, ne întoarcem aici. Cine o să mai rămână? Asta e întrebarea, ok?
cine o să mai rămână? Și v-am zis că cel mai nasol lucru, și am și zis în comentarii aici, mai rău ca un bear market de 1-2 ani cu minus 80-90%, este un bear market de 5 ani cu minus 40%. Adică pe o perioadă mai lungă, un mers în lateral și în jos. Asta ar fi un bear market care ar distruge piața de criptomonede și tot, să zicem, toată povestea care s-a întâmplat aici. Se va întâmpla? Da, s-a întâmplat cu orice asset. Poți să iei și bursa americană care a avut urcări, poți să iei și aur, poți să iei ce vrei tu. Oamenii trebuie să învețe că cu cât trece timpul, răbdarea trebuie să fie mai mare și așteptările lor trebuie să fie medie cu piața, deoarece cripto a performat mult peste piață în ultimii 10 ani de zile. Nu poate să țină la infinit toată treaba asta. De asta o să ai perioada în care Bitcoin urcă 100, 150.000, 200.000 în regiunea aia și apoi 4-5 ani în care din 200.000 se întoarce în 130.000 și pune bottom acolo și pe urmă face ciop între 130.000 și 200.000, 5 ani de zile și mori. Adică pur și simplu mori, după 5 ani de zile face all-time high, să zicem 500.000, dar 5 ani. În 5 ani crede-mă că nu, dacă n-ai o așteptare reală, un plan real de investiție, nu poți să reziști. Pur și simplu nu poți să reziști, deoarece ai momente foarte grele de plictiseală. Suntem noi acum în plictiseală, lumea zice că acum e plictiseală, bă, nu e. Asta nu e plictiseală, se poate mult mai rău de atât. Mult mai rău. De asta zic, trebuie să ai așteptările cât de cât în zona aia realistă, mergând în viitor pentru cripto. Da, cred că această zonă va mai performa cât de cât similar și da, vom mai avea urcări, vom mai explica de ce. Cred că lichiditatea încă e prea multă în câteva aseturi. Lichiditatea aia va ieși din aseturile respective și aici mă refer din bursa americană, va avea o rocadă și în rocada respectivă va intra și cripto și atunci o să ai o bubuială destul de mare cu trilioanele alea care s-au pompat în economie. În prima fază probabil o să iasă pe corect și atunci o să ai un ultim pan de asta. Consider că în noiembrie, chiar dacă se prefigurează o corecție bună în noiembrie, nu cred că va fi corecția finală de intrare masivă în bear. Okay? Cred că atunci va fi probabil rocada până în noiembrie cel mai probabil. Jerome a vorbit nu imediat, în aproape 4 minute. O simt că în 2020 poate să fie, momentul 2020 ar putea să fie noiembrie. Acum dacă vine în câștigarea lui Trump sau lui Kamala, ar putea fi moment noiembrie 2020, 2020 noiembrie, 2020 cu o corecție mai mare dacă nu câștigă Trump. Și pregătiți-vă, ar putea fi momentul 2020 dacă nu câștigă Trump și atunci am avea o capitulare din nou pe piețe, dar nu cred că s-ar termina acolo bull market-ul, chiar dacă se întâmplă să câștige Kamala, nu cred. Cred că un pic mai târziu. Bun, nu uitați să rupeți butonul de like. Vedem ce am făcut aici pe butonul de like. 950, aproape, mai avem puțin. Oricum 3 minute până vorbește Jerome, cred că facem 1000. Îl caut eu imediat pe Jerome și îmi pregătesc aici setup. Pregătesc setup de Champions League. FCSB-ul joacă, nu? Joacă FCSB-ul, domnilor, aici mai bine la Jerome decât la FCSB. Îl văd egal și FCSB la penalti. Dacă întrebați. Maccabi fără 4 oameni. Bun. La națională să vină Gigi. Asta zic, ar fi perfect. Bun. Acum am avut dump înainte. Vine pump-ul, depinde de Jerome. Încă nu e exclus. Hai să căutăm aici. Jerome live. Jerome live. Federal Reserve. Unde e? Where is? 9000 de oameni care așteaptă. Pe așteptare. Așteptăm și noi. Acum e 9001. I-am făcut vizualizări lui Kamala data trecută. Deci Kamala avea 900 de oameni pe live data trecută și ăștia în pool-uri o dau că e favorită. Doamne ajută. Doamne ajută câți neuroni să ai să crezi. Adică câți neuroni să ai să crezi. Când noi acum avem mai mulți oameni pe live decât avea Kamala pe live-ul de la Casa Albă. Trump zice că inflation is a disaster that is destroying black community. How? Bun. Imediat. Trump. Jerome să pregătește. Pregătesc și eu aici setup-ul. Imediat.
În timp ce Jerome se pregătește. Pe Bitcoin lăsăm, nu știu dacă punem, poate punem și $1 imediat. Să mă uit pe aici. Un minut, DXY. Punem și $1 așa de control. Un pic așa de control. Bun, încă nu. Încă n-a venit Jerome, dar nu e departe. N-a venit încă, dar nu e departe. Imediat cum vine, imediat și noi intrăm pe treabă. Bun, pare că e acolo. Pare că vine. Îl lăsăm pe 1 minut sau 5 minute? Hai pe 5 minute graficul de BTC. Și vedem după. Gata, uite-l. Liniște. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Our economy has made considerable progress toward both goals over the past 2 years. Bun. The labor market has come into better balance, and the unemployment rate remains low. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to 2.5%. Început bun. We are strongly committed to returning inflation to our 2% goal in support of a strong economy that benefits everyone. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. We are maintaining our restrictive stance of monetary policy in order to keep demand in line with supply and reduce inflationary pressures. We are attentive to risks on both sides of our dual mandate, and I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a solid pace. GDP growth moderated to 2.1% in the first half of the year, down from 3.1% last year. Private domestic final purchases, or PDFP, which excludes inventory investment, government spending, and net exports, and usually sends a clearer signal of underlying demand, grew at a 2.6% pace over that same period, the first half. Growth of consumer spending has slowed from last year's robust pace, but remains solid. Investment in equipment and intangibles has picked up from its anemic pace last year. In the housing sector, investment stalled in the second quarter after a strong rise in the first. Improving supply conditions have supported resilient demand and the strong performance of the U.S. economy over the past year. In the labor market, supply and demand conditions have come into better balance. Payroll job gains averaged 177,000 jobs per month in the second quarter, a solid pace, but below that seen in the first quarter. The unemployment rate has moved up, but remains low at 4.1%. Strong job creation over the past couple of years has been accompanied by an increase in the supply of workers, reflecting increases in participation among individuals aged 25 to 54 years, and a strong pace of immigration. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed. Overall, a broad set of indicators suggest that conditions in the labor market have returned to about where they stood on the eve of the pandemic, strong but not overheated. Inflation has eased notably over the past 2 years, but remains somewhat above our longer-run goal of 2%. Total PCE prices rose 2.5% over the 12 months ending in June. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.6%. Exact ce v-am zis eu. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, I-am furat prezentarea. as reflected in a broad range of surveys of households and businesses and forecasters, as well as measures from financial markets. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people.
In support of these goals, the committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25% to 5.5%, and to continue reducing our securities holdings. As the labor market has cooled and inflation has declined, the risks to achieving our employment and inflation goals continue to move into better balance. Ok. Indeed, we're attentive to the risks to both sides of our dual mandate. We have stated that we do not expect it will be appropriate to reduce the target range for the federal funds rate until we have gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. The second quarter's inflation readings have added to our confidence, and more good data would further strengthen that confidence. Bun. We will continue to make our decisions meeting by meeting. We know that reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of the progress we have seen on inflation. At the same time, reducing Bine. policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. Exact ce am zis. In considering any adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Hai că-l întreabă ăștia acum. As the economy Că n-a zis evolves, nimic. monetary policy will adjust in order to best promote our maximum employment and price stability E clar, goals. stai în septembrie. If the economy remains solid and inflation persists, we can maintain the current target range for the federal funds rate as long as appropriate. If the labor market were to weaken unexpectedly or inflation were to fall more quickly than anticipated, we are prepared to respond. Policy is well positioned to deal with the Bro, risks and uncertainties that we l-aș întreba. face in pursuing both Ai sides of our dual 4 luni mandate. de date. The Fed has been Câte mii de ani ai assigned two nevoie? goals for monetary policy: maximum employment and Câte stable mii de ani ai prices. nevoie? We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping the longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to achieving maximum employment and stable prices over the longer run. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Întrebări. Luați-l tare. Gina Smilik from the New York Times. Thanks for taking our questions. Markets pretty much entirely expect a rate cut in September at Yeah, this that- stage. I wonder if you think that's a reasonable expectation, and if so, why Bun. not just make the move today? Exact. Ce vreau să întreb? Hai. On Yeah. September, let me say this. We have made no decisions about future meetings, and that includes the September meeting. The broad sense of the committee is that the economy is moving closer to the point at which it will be appropriate to reduce our policy rate. In that, we will be data dependent, but not data point dependent. So it will not be a question of responding specifically to one or two data releases. The question will be whether the totality of the data, the evolving outlook, and the balance of risks are consistent with rising confidence on inflation and maintaining a solid labor market. If that test is met, Câte date ai a nevoie? reduction in our policy rate could be on the table as soon as the next meeting in September. Yes. Bun. So you asked why not today? E clar. And I would just say 100.000. again Taie. that the broad sense of the committee is that we're getting closer to the point at which it will be appropriate to reduce our policy rate, but that we're not quite at that point yet. E cam clar, mă, că taie în septembrie. Adică eu așa privesc. So just to follow up on that Chazis. a bit, if inflation behaves as you expect between now and September, Bun. would you regard a cut in September as sort of the baseline scenario right now? So I guess I would think about it this way. I'll give an example of cases in which it would be appropriate to cut, and maybe that it Yeah. wouldn't be appropriate to cut. Dă-ne un exemplu, Jerry. Ia. If we were to see, for example, inflation moving down quickly or more or less in line with expectations, Da, e acolo. growth remains, let's say, reasonably strong, and the labor market remains, consistent with its current condition, then I would think that a rate cut could be on the table at the September meeting. If inflation clar. were to prove, stickier, and we were to see higher readings from inflation N-am vrut să disciplining zic că readings, da, dar we cam would weigh da. that along with the other things. I think it's going to be not just any one thing. It's going to be the inflation data. It's going to be the employment Le ai data. pe It's going to be the toate, balance Jerry, of risks taci. as we see it. It's going to be the totality of all of that.
Taci că that le-ai help us deja make pe this toate. decision. And just to follow up on that, specifically, in what ways right now, given all you've seen over the last few months in particular on shelter, on services, et cetera, in what ways are you not confident right now that inflation is on the way back to 2%? I think it's just a question of seeing more good data. We have seen the last couple of readings have certainly added to confidence, and we've seen progress across all three categories of core PCE inflation. That's goods, non-housing services, and housing services. So it's really just, we had a quarter of poor inflation data at the beginning of the year. Then we saw some more good inflation data. We had 7 months at the end of last DXY year. trebuie să fie la You know, zero we acum. just want to see more and gain confidence. And as I said, we did gain confidence, and more good data would cause us to gain more confidence. Îți facem tricou cu more data. L-ați cumpărat sau nu? Thank you. Colby Smith with the Financial Times. The March SEP pointed to 3 cuts in 2024 with core inflation at 2.6% and the unemployment rate at 4%. Since we're now at that level in terms of inflation and already beyond what was projected for the labor market, I'm just wondering if that rate path is back to being the best guidepost for policy rather than, let's say, Corect. the shallower one De ce laid n-ai out in tăiat the June tataie? SEP. So I would just say, really the path ahead is going to depend on the way the economy evolves. And I can't really give you Dau any ceva în cap. Așa, better forward așa, guidance DXY, on it așa. than that. We didn't, of course, do an SEP at this meeting. We will do another one at the September meeting. I would just say I can imagine a scenario in which there would be everywhere from 0 cuts to several cuts, depending on the way the economy evolves. Several And cuts. I wouldn't want to lay out a Yes. baseline path for you there today. I've said what I can say about September and about today, though. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, you've said before that you wouldn't wait until inflation got to 2% to cut rates because of how inflation has lagged. Does that apply for the labor market too? If the labor market is back in equilibrium, why is restrictive policy and potentially very restrictive policy, given the high real funds rate, warranted right now? So this is the very reason that we're thinking about that we've said in our statement that we're going back to looking at both mandates and that we think the risks are coming back into balance. We think what the data broadly show in the labor market is an ongoing gradual normalization of labor market conditions, and that's what we want to see. We've seen that over a period We of a couple go of to years, moon, and cum ar a move zice really from fostul overheated președinte. conditions to more normal conditions. We are watching the labor market conditions quite closely, and that's what we're seeing. If we start to see something that looks to be more than that, then we're well positioned to respond. That's part of what we're thinking. And when you talk about seeing something that's more than whatever softness or slowdown you expect, in the past, you've said that stronger growth wouldn't override better news on inflation. I wonder how that cuts the other way. If you're seeing more softness in the labor market than what you would expect, does that change the calculus on what you're looking for out of the inflation numbers to recalibrate policy? So we have growth isn't one of our three. We have 2 mandates, as you know. The labor market, maximum employment is one, and stable prices is another. So we weigh those two DXY things se la zero, equally under the Bitcoin law. lagging When rău we de were tot. far away from our inflation mandate, we had to focus on that. Now we're back to a closer to even focus. So we'll be looking at labor market conditions and asking whether we're getting what we're seeing. And as I said, we're prepared to respond if we see it that it's not what we wanted to see, which was a gradual normalization of conditions. If we see more than that, and it wouldn't be any one statistic, although of course the unemployment rate is generally thought to be a good single statistic, but we'd be looking at wages, we'd be looking at participation, we'd be looking at all the things, surveys, quits, hires, all of those things to determine the overall status of the labor market. But we're looking at it Întrebări bune azi, now. da. I would say again, I think you're back to conditions that are close to 2019 conditions, and that was not an inflationary economy. Broadly similar labor markets then. I think core inflation was actually running below 2%. So I don't now think of the labor market in its current state as a likely source of significant inflationary pressures. So I would not like to see material further cooling in the labor market, and that's
part of what's behind our thinking. The other part, of course, is that we have made real progress on inflation, and we've got growing confidence there that we are not quite there yet, but we're getting more confident that we're on a sustainable path down to 2%. So those two things are working together, and we're factoring those both into our policy. Chris. Chris Rugaber at Associated Press. You mentioned not wanting to see any further cooling in the job market. Why not, or would you consider preemptive cuts to prevent if you saw risks of an unexpected cooling? Is that something you would cut ahead of time for? So I wouldn't say I wouldn't want to see any other cooling. It would be more of a material difference. If we'd be looking at this and if we see something that looks like a more significant downturn, that would be something that we would have the intention of responding to. So in terms of, I don't think of it that way. I think of it as, we're actually in a good place here. We're balancing these two risks of, go too soon and you undermine progress on inflation, wait too long or don't go fast enough, and you put at risk the recovery. And so we have to balance those two things. That's the nature of having two mandates, and I think this is how we balance them. It's a rough balance, but it does feel like that. Again, the labor market feels like it's in a place where it's just a process of ongoing normalization. 4.1% unemployment is still historically low, and we'll just have to see what the data show us. And just to follow quickly, wanted to see what you thought of the recent JOLTS report, which did show gross hiring has come down even below 2019 levels. Layoffs remain low, so it painted a picture of a very static labor market. Is that sustainable in your view, or something that is worrying? Thank you. So I think all of the data points continue to point to kind of the direction we would want to see. So that was taken as there was a decline in job openings. That was good. Today's ECI reading was a little softer than expected, so that's a good reading. It shows that wage increases are still at a strong level, but that level continues to come down to more sustainable levels over time. That's exactly the pattern that we want to be seeing. So I think the data we've been seeing in the labor market are broadly consistent with that normalization process. Again, we're closely monitoring to see whether it starts to show signs that it's more than that. Steve Leisman, CNBC. Mr. Chairman, back in March, you talked about cutting rates as a process, and in June, you talked about the idea that, one rate cut wouldn't do anything. So I wonder if you can sort of follow up on Colby's question. Talk about, are you weighing the economy right now in terms of its ability to withstand multiple rate cuts? Talk us through the process that you're thinking, or is it just one rate cut? Or are you in the process now of thinking that rates need to be normalized here? Thank you. Yeah, I can't really say that, honestly. We've seen, significant movement in the labor market, and, we're very mindful of this question of is it just normalization or is it more? We think it's just more normalization, but we want to be in a position to support the labor market. At the same time, we're seeing progress on inflation. So, we actually got to this. We raised rates a year ago at the July meeting, and if you look at the situation in the economy a year ago, inflation was over 4%. It was a completely different economy. Now we've made a lot of progress, and the labor market has, I think, unemployment was in the mid threes. So it's a different economy, and I think it's coming to be time to adjust that so that we support this continued process. The thing we're trying to do is, that we've had this really significant decline in inflation, and unemployment has remained low. And this is a really unusual and historically unusual and such a welcome outcome for the people we serve. Ok, e șocat că șomajul nu e la cer. Keep this going, and this is part of that. E șocat, bă, voi că aveți locuri de muncă, bă. 100% focused on inflation because of the progress we've made. 12-month headline at 2.5, core at 2.6. It's way down from where it was. The job is not done on inflation, but nonetheless, we can afford to begin to dial back the restriction in our policy rate. And I think we're just as part of a process. In terms of what that looks like, I think most rate, you would think in a base case
that policy rates would move down from here, but I don't want to try to give specific, forward guidance about when that might be, because the pace at which it might happen, because I think that's really going to depend on the E economy. dovici, Jerome, e dovici, da. Rachel. Hi, Chair Powell with Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. Rach. On inflation, do the past few months of good reports look like what we saw last year, where you really had a lot of momentum with a few bumps in between? Would you characterize that kind of momentum as back on track at this point in the year? Actually, what we're seeing now is a little better than what we saw last year. Last year, as we pointed out late in the year, a whole lot of the progress we saw last year was from goods prices, which were going down at an unsustainable rate, disinflating at an unsustainable rate. This is a broader disinflation. This has goods prices coming down, but we're also now seeing progress in the other two big categories, non-housing services and housing services. So the thing is, you got 1 quarter of that. We had 7 months of low inflation. You got 1 quarter of this. I would say the quality of this is higher, and it's good, but so far it's only a quarter. So I think we need to see more to know that to have more confidence that we're on a good path down to 2%. But as I mentioned, our confidence is growing because we've been getting good data. And things like the ECI report and, frankly, the softening in the labor market conditions, give you more confidence that the economy's not overheating. It doesn't look like an overheating economy. And it looks like an economy that's normalizing. Okay. And if we were to think about the first couple of months of the year, is there any sense now that they were these blips that could have actually allowed for earlier rate cuts, as were some of the projections going into 2024? So the thing about if what it is seasonality, and it could just be, it's very, very hard to E frică că e doar sezonalitatea, totuși e vară. Then that actually implies that other months were reporting too low inflation. If you smoothed it out, it's a zero-sum game. And that's why we look at 12 months. We look at 12 months because that takes all that out, all those effects out. 12-month now is 2.5% headline, 2.6% core. This is so much better than where we were even a year ago. It's a lot better. Now, the job is not done. I want to stress that, and we're committed to getting inflation sustainably down to 2%, but we need to take note of that progress, and we need to weigh the risks to the labor market and the risks to our inflation target now more equally than we did a year ago. Michael McKee. Asta e conferința aici, că Michael McKee from altceva Bloomberg nici mai Radio and contează. Television. I'd like to ask you about the balance of risks as the American people see it. At this point, is the risk greater to leave interest rates where they are, Bun, e riscul mai given the mare să damage lași that higher dobânzile unde interest sunt? rates do to the economy in slowing demand and raising prices? Or is it more important for the American people that you keep rates where they are to bring inflation down? Bun. I think that we've been given an assignment by Congress. This is how we serve the American people, is by achieving maximum employment and price stability, right? And so in our, quasi-constitutional document, the Statement on Longer Run Goals and Monetary Policy Strategy, we look at the two goals, and if one of them is farther away than the other, the two variables, inflation and employment, if one is farther away from its goal than the other, then you concentrate on the one that's farther away, and you take account of the time to reach the goal. So for the last couple of years, the best service we could do to the American people was to focus on inflation. But as inflation has come down, and I think the upside risks to inflation have decreased as the labor market has cooled off, and labor market has softened, probably the inflation is probably a little farther from its target than is the employment, but I think the downside risks to the employment mandate are real now. So we have to weigh all that. And if you think about where that takes us, is we have a restrictive policy rate. It's clearly restrictive. It's been the rate we've had in place for a full year. And the time is coming, as other central banks around the world are facing the same question. The time is coming at which it will begin to be appropriate to dial back that level of restrictions so that we may address both mandates. Well, you have event risk, basically, with the jobs report on Friday and another one before you meet again. Are you certain that you won't fall behind the curve and lead to unnecessary unemployment if you wait until September? Certainty is not a word that we have in our business.
E ca la grafice. We get a lot of data between now and September, and it isn't going to be one data read or even two. It's going to be the totality of the data, all of the data, and not just it, and then how is that affecting the outlook and how is it affecting the balance of risks? That's going to be the assessment that we do. Of course, we'll all look carefully at the employment report, but so much other data coming in and so much happening between now and the September meeting, and we'll make a judgment. Edward. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence of Fox Business. I do want to dig deeper on what Michael and what Nick were asking. There's a shift in the statement to balance between the focus between inflation and jobs. Looking at the job sides, we've seen wage data show sort of an abrupt slowing. We're hearing on earnings calls from companies like Intel abrupt layoffs. In the jobs report from the BLS, government jobs has been a leading creator. Bravo. Could the government jobs as a sector hiring mask underlying weakness in the jobs report? Bravo, tată! Well, Guvernul a băgat joburile. We've seen some tendency to have a narrowing base of job creation in some months going back, but then we've had some months where job creation was broader, and also the headline number of jobs has come down. So but you look at the whole thing, and I think you do look at private demand extra carefully. To your point about government. So we'll just be looking at all those things. So as a follow then, so could the Fed then be behind the curve? Because you said some of the reports, last meeting you said the reports could be noisy or overstated. Was there a discussion of what kind of discussion was there for a cut today? N-a știut ce să răspund, a fost luat în surprindere. So, look, the objective is to balance the two risks, right? It's the risk of going too soon and the risk of going too late. We've been, we had 7 months of good inflation data at the end of last year. We said we wanted to see more. We pointed out that too much of this was coming from goods, and sure enough, the first quarter wasn't great inflation data. Now we've got another quarter that is good, and we're balancing the risk of going too soon against the risk of going too late. That's what we're doing. There's no guarantee in this. It's a very difficult judgment call, but this is how we're making it. But in terms of today, your question about today, we did have a nice conversation about this issue today. The overall sense of the committee, as I mentioned, is that we're getting closer to the point at which it'll be appropriate to begin to dial back restriction, but we're not quite at that point yet. We want to see more good data. The decision was unanimous. All 19 participants supported it. But there was a real discussion back and forth of what the case would be for moving at this meeting. A strong majority supported not moving at this meeting. That was the strong sense of the committee. But it's a conversation that we had today, certainly. Courtney. Courtney Brown from Axios. Thank you for taking our questions. When the Fed was raising rates, there was a lot of conversation about long and variable lags. I wonder if that applies on the way down too. How are you and the committee thinking about that? Yes, it does. And I think the lags have kind of showed up here in the last 6 months, by the way. Bun, cum e cu lagul? You really do now see the restriction. Whereas, even a few months ago, people were questioning how restrictive policy was. Look at the labor market now. You can see, and look at inflation. Rate-sensitive, interest-sensitive spending. You really do see now that policy is restrictive. I wouldn't say it's extremely restrictive, but it's certainly effectively restrictive. A zis că nu e șomajul suficient, acum că șomajul e mare. Should be on the way down. It should take some time to get into the full economy, affect financial conditions, and that affects economic activity, hiring, and that kind of thing, and ultimately inflation. It's not instantaneous, although it's faster than it used to be because markets move now in anticipation of our moves. So are you worried then that if monetary policy acts with long and variable lags, even when you're lowering interest rates, it might be too late for the Fed to help stave off any kind of slowdown in the labor market or broader economy? Yeah, we have to worry about that. I mean, just to make it clear, it's a very difficult, challenging judgment, and we don't want to go too soon. We don't want to go too late. But this is how we've made that judgment. I feel good about where we are. We're certainly very well positioned to respond to weakness with the policy rate at 5.3%. We certainly have a lot of room to respond if we were to see weakness.
That's not what we're seeing, though. What we're seeing, look at the first half growth numbers. Look at PDFP at 2.6% for the first half. It's not signaling a weak economy. It's also not signaling an overheating economy. Labor market. Soft landing. Bă, nimeni n-a mai întrebat de soft landing de 3 ședințe. We're seeing a normalization. Chief, there, do you consider soft landing wage on the increases table? are still at a high level. Unemployment is still at a low level. Layoffs are very low. Initial claims have moved up, but they're pretty stable and they're historically not high at all. So the total scope of the data suggests a normalizing labor market. And again, we are carefully watching to see that continues to be the case. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. On the labor market, I was wondering, how worried are you all about unemployment rising to the point where it triggers the SOM rule? And would that potentially affect how quickly you cut rates? Bitcoin e stricat. So I would just say that the question really is one of, are we worried about a sharper downturn in the labor market? So, and the answer is we're watching really carefully for that. We're aware of that rule, which is really I would call it a statistical thing that has happened through history. A statistical regularity is what I'd call it. It's not like an economic rule where it's telling you something must happen. So, again, what do we see? What are our eyes telling us? We look at all the things we're seeing. And what it looks like is a normalizing labor market. Again, job creation at a pretty decent level, wages moving up at a strong level, but coming down gradually. Job vacancies have come down, but they're still high by historical standards. So, again, I've been through some of the data already, but what we think we're seeing is a normalizing labor market. And we're watching carefully to see if it turns out to be more. If it starts to show signs that it's more than that, then we're well positioned to respond. Is there reason to think that the labor market might behave differently this time than it has historically? No. I think, history doesn't repeat itself. It rhymes. I think that statement is very true about the economy. You never assume it's going to be just the same. An example would be, is there a trend increase in the level of vacancies? There are many, many examples, so it's never exactly the same. Also, let's remember that this pandemic era has been one in which so many, apparent rules have been flouted, like the inverted yield curve, for starters. So many pieces of received wisdom just haven't worked, and it's because the situation really is unusual or unique in that so much of this inflation came from the shutdown of the economy and the resulting supply problems in the face of, admittedly, very strong demand. So the whole situation is not the same as many of the other prior inflation or downturns that we've seen, or business cycles that we've seen. So we're having to learn, we're having to, to be very careful about the judgments that we make, I would say. So we don't assume that these regularities will just repeat themselves automatically. Amara. Thank you, Chair Powell. I'm Mara Mokwe with Bloomberg. There seems to be quite a difference between what the anecdotal data are telling us, such as the very recent downbeat Beige Book, and the hard data. Do you take those anecdotes seriously? That is, that the economy and labor market are cooling much more rapidly than what's shown in the data? So I do take that seriously, and the Beige Book is great. What's even greater is hearing the Reserve Bank presidents come in and talk about their conversations with businesses and business leaders and workers and people in the non-profit sector in their districts. But I'll tell you, it's a pretty, the picture is not one of a slowing or, a really bad economy. It's one of, there are spots of weakness and there are regions where growth is stronger than other regions. But overall, it's, again, look at the aggregate data. Aggregate data is, particularly PDFP, New lows pe DXY. is 2.6%. Bitcoin se chinuie în continuare. That's a good indicator of private demand. So we listen to all of that, and it does. I think it's important to listen to anecdotal data and not just look at the aggregate data. Especially, it's very hard. GDP data can be volatile quarter to quarter. So it's just hard to measure economic activity. There are it's just difficult to do. So I look at both, but I wouldn't say that the anecdotal data is uniformly downbeat. It's more mixed.
Thank you. Jolene Kent with CBS News. Chair Powell, thanks for taking our questions today. You have consistently said that the Fed does not consider politics in making decisions. With a possible September rate cut on the table, it would be less than 2 months before the election, and former President Trump reportedly said that cutting rates so close to the election is something the central bank knows they shouldn't be doing. What's your response, and do you believe it's possible to really remain apolitical with a September rate cut? I absolutely do, and I think it's, first of all, we haven't made any decisions. I would say it this way. Haven't made any decision about any future meeting. I don't know what the data will reveal Ai și uitat că a zis că n-a luat nicio decizie, mă. Path of our policy. I really don't know. I do know how we will make that assessment. That's what I do know. So if you take a step back, the current situation again is inflation has come down much closer to our goal, and that's happened while unemployment has remained low. We're very tightly focused on using our tools to try to foster that state of affairs continuing. That's at each of our meetings and all of our decisions, our focus is strictly on that and really on nothing else, doing our part, whatever that part may be. We're using our best thinking. We're doing our best to understand the economy. We follow academics. We follow the many commentators who bless us with their commentary. But we don't change anything in our approach to address other factors like the political calendar. Congress has, we believe, ordered us to conduct our business in a non-political way at all times, not just some of the time. I'll say this too. We never use our tools to support or oppose a political party, a politician, or any political outcome. The bottom line is, if we do our very best to do our part and we stick to our part, that will benefit all Americans. If we get it right, the economy will be stronger. Nu e ca niciun politician, mă, Jerry. People will find jobs, wages will rise in real terms, everyone will benefit. So that's what we believe, and that's how we will always act. This is my 4th presidential election at the Fed. I can tell you this is how we think about it. This is what we do. So it's anything that we do before, during, or after the election will be based on the data, the outlook, and the balance of risks, and not on anything else. Just a quick follow-up. Do your economic forecasts and models take into account the two very different economic plans of these two presidential candidates, Harris and Trump? And if so, No, we do not do that. No. We absolutely do not do that. We don't know who's going to win. We don't know what they're going to do. We don't act as though we know, and we just can't do that. We basically, we have our forecast. We can run simulations of different potential policies, but we would never try to make policy decisions based on the outcome of an election that hasn't happened yet. That would just be a line we would never cross. We're a non-political agency. We don't want to be involved in politics in any way, so we wouldn't do that. Bine, public, pe sub masă e altceva. Thank you, Chair Powell. Nick Brzezinski from Barron's Magazine. There hasn't been a dissenting vote on an interest rate decision in some time. If the data do evolve as you expect, if you do have more confidence by the September meeting, do you get the sense that there will be a unanimous vote on an interest rate move in September? Or basically, are there meaningful differences in committee members' assessments of how much more confidence is needed? So there are always meaningful differences. There are, and we talk a lot before, during, and after the meeting. We do have a very robust discussion of these things. You're right that in most cases, people, if they feel heard and they feel that their position has been given serious consideration, for most people, most of the time, that's going to be enough. There are dissents. That's fine. No one has a veto. No single person has a veto. So it just is a question of who will vote for and against. We've had dissents. We haven't had so many during the pandemic era, and it just may be that we felt more united because we felt under a lot of pressure to get things right. But before the pandemic, we had plenty of dissents, and dissents happen. It's part of the process. There's nothing wrong with dissents, and if it happens, it happens. Jean. Hello, Jean Young with MNI Market News. Is a 50 basis point cut
as a first cut at all likely or even on the table? O place asta, bravo, tată. You know, I don't want to say, I don't want to be really specific about what we're going to do, but 50 de puncte de bază, that's not something we're thinking about right now. Jennifer. Of course, I haven't made any decisions at all as of today. Thank you, Chair Bell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. Not to get ahead of the minutes, but you said there was a real discussion today for moving at this meeting. I'm curious if you could provide some more color on the nature of the discussion today at the meeting about a possible rate cut as early as September. Well, so Ați discutat, you know, the way the meeting is set up, the first day there's a discussion of financial stability because it's every other meeting we have that, and then we have an opportunity to comment on that. Then we have an economic go-around, and then this morning we have the monetary policy go-around. And I think in people's economic go-around and in their monetary policy go-around, people express their views about this, and there, you know, there's a range of views. People, as you will know from the speeches that they give, people have different ways of thinking about the economy, and so in the minutes we'll lay this out in a much better way than I can do off the cuff. But there's a range of perspectives, and you know, but I do think that you know we're a consensus-driven organization. People come together. This was a unanimous decision, and at the end, everyone supported the outcome, not just the voters, but everyone. So I would also say some people examined the possibility, you know, the case for moving at this meeting, but overwhelmingly the sense of the committee was not at this meeting, but as soon as the next meeting, depending on how the data come in. But there is a growing sense of confidence that you could move at the next meeting, assuming inflation comes. Well, assuming that the totality of the data supports such an outcome, no question. That is the case. That Jerome a vrut să taie. As I mentioned. Dar comitetul a zis nu taie. You know, we think that the time it's approaching, and if we do get the data that we hope we get, then you know, a reduction in our policy rate could be on the table at the September meeting. Clar taie, adică poți să spui un picior că taie. Acum, dacă inflația urcă, nu mai taie. Hi, Chair Powell. Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. Former New York President Bill Dudley wrote an op-ed in Bloomberg earlier this month, which you probably saw, in which he said, quote, "It might already be too late to fend off a recession by cutting rates. Dawdling now unnecessarily increases the risk." Is he wrong? So this is the judgment that we have to make, and we're well aware of the judgment. We're as I've said, we have to weigh the risk of going too soon against the risk of going too late. If we go too soon, we can, you know, we had a lot of advice, you know, to go ahead and cut after the 7 good months of last year. We didn't. We said we needed to see more. Then we saw some higher inflation. We've seen 1 quarter of good inflation, and we've seen the labor market move quite a bit. And as I mentioned, I don't think it needs to, you know, cool off any more for us to get the inflation results that are related to the labor market. Not all inflation is, of course. So I think it's a difficult judgment to make, and what you see is the judgment of the committee is that that time is drawing near. That time could be in September, if you know, if the data support that. And have the chances of a hard landing increased? So I don't know whether they've increased. I think they're low. I think this is, you don't see any reason to think that this economy is either overheating no hard landing, or soft landing, sharply weakening. That's just not in the data. Așteptat asta până la final. What's in the data right now is an economy that's growing at a solid pace. No hard landing, a labor boys. market that has cooled off, but nonetheless, unemployment is low. You know, the data overall show a strong labor market. You know, so that's really what you see. It's neither an overheating economy nor is it a sharply weakening economy. It's kind of what you would want to see, but of course, the job is never done. You know, we're watching to see which way the economy heads. And I think if we are to respond to weakness, we're certainly, you know, well equipped to do that. But that's not what we're seeing. What we're seeing is strong economic activity and, you know, a good labor market and inflation coming down. Greg.
Soft landing, domnilor. Thank you so much. In the minutes of the June meeting that came out a few weeks ago, there was a discussion about communications, and some Fed officials said maybe the Fed wasn't as clear enough about its reaction function. And when I talk to the commentators who bless you with their comments, they say that they really don't have a sense of what is going to judge, maybe not the first cut, but the pace of the cuts going forward. They don't have a good sense of that. Is there anything you can say, like, how will we judge that? Yeah, I mean, I think the reality is that forecasters, and this isn't just the Fed by any means, forecasters have been continually surprised by, for example, the strength of the economy last year. So I think we had to be pretty humble about giving forward guidance about this, that, and the other thing. We need to be pretty careful about that. And, you know, when you're saying you're going to be data-driven, of course, it's always what the data, how they affect the outlook and the balance of risks, but nobody has great vision deep into the future. In terms of a reaction function, that's a long time, you know, discussion that people have had forever. I think people have understood for a long time, actually, that we were very focused on bringing down inflation. Nobody was really confused about that. The data have, you know, again, you've seen significant improvement in inflation just for the last quarter. Markets move around on the data, really, not so much. It's not really what we're going to do. It's more just that the data keep coming in, and markets are very, very responsive to that data right now. Go to Jeff for the last question. Ultima. Thank you, Mr. Chairman. I'm going to change gears on you just a little bit from all of the rate talk and whatnot. With Fed now being in the books for a little over a year, there hasn't been a whole lot of talk about central bank digital currency. And wondering if you could give us an update on where things are with that. Is that considered a dead issue now? Nu, am mai răspuns la asta. A zis că nu. Discussed within the committee and what's happening with that? It's not something that comes up at all in the FOMC. So more broadly, digital finance is an area that has really significant implications for payments generally, instant payments, and it's something that's going to really change the way it's going to make more efficient and hopefully safer and all those things the way payments are made around the world. And so we have people who are researching that and trying to keep up to speed because we play an important role in the payments sector, both as a convener and as an operator too. In terms of a CBDC, there's really nothing new going on. There's not much going on at all. We don't have the authority to issue a retail CBDC that's available to the public. We're not seeking that authority. So what we're doing is keeping up with developments there. Pretty much every major central bank in the world is at least doing that. Some of them are actually seriously looking at implementing a CBDC. We're really not. We're really just evaluating, the story and what's happening out there. Totuși atât de gol băncile ca să gândesc. I think it's work that we need to be doing which could be very beneficial down the road, but we don't have on a CBDC we don't have any plan. We would need to go to Congress, and we have no plan to do that. No one here has decided that we think it's a good idea yet. Thank you. Bine, Jerry, bine. Deci, a vorbit domnul Jerome Powell. Concluzia pe ce a vorbit Jerome Powell, dovish din punctul meu de vedere, adică discurs foarte bun, fix la ce ne așteptam, adică să dea hint că taie în septembrie. Acum, pentru septembrie avem o probabilitate de vreo 99,9% din punctul meu de vedere că Jerome taie, chiar dacă a zis că nu taie, s-a dat de gol la un moment dat, care i-a pus cineva o întrebare, dacă tăiați în septembrie 0,5, nu știu ce, și pe urmă a zis că vedem dacă tăiem 0,5, pe urmă ăsta corectat a zis nu știm încă dacă tăiem. Deci e destul de clar că probabil va tăia, având în vedere că a văzut toate datele respective. S-a mai dat de gol de faptul că
a zis că el s-ar fi gândit la o tăiere, dar ceilalți membri al FOMC au zis că nu de data asta, mai reitera faptul că inflația nu e la zona în care el se așteaptă la 2%, dar merge spre o zonă aia, s-au făcut eforturi bune și chestii pozitive a văzut mai mult decât în 2023, în 2024 în ceea ce privește inflația și piața muncii. Azi totuși că piața muncii nu e mulțumit, e șocat că majoritatea dintre voi aveți locuri de muncă sau cei din SUA, e șocat de cei din SUA că mai au locuri de muncă, a zis că 4,1 nu este încă suficient de sus din punctul lui de vedere și că piața muncii încă este destul de stabilă. A fost întrebare și de soft landing într-un fel. A zis dacă hard landing-ul, adică acea criză, recesiune, cădere masivă în economie ar fi pe masă, a zis că nu o vede momentan, cum nu au văzut nici ceilalți din trecut. Desigur că e greu de văzut, e un fel de black swan și a zis că merge spre soft landing. Cam asta este treaba, având în vedere că piețele rămân stabile, economia normală nu este nici prea sus, nici prea jos, e cât de cât la un nivel decent și a zis că politica monetară este restrictivă suficient în momentul de față și că se gândesc la tăieri în septembrie, dar vreau să vadă mai multe date. Adică dacă inflația rămâne cât de cât sub control și șomajul în același nivel, cel mai probabil vom vedea 99,9% o tăiere. Acum, desigur, am aproximat bine prima dată, vom vedea cădere pe piețe și după ce vorbește Jerome Powell, care a fost neutru bullish, chiar bullish din punctul meu de vedere, deoarece a dat acea impresie la care noi ne așteptam. Dacă v-ați uitat la prima parte a live-ului, noi ne așteptam la chestia asta. Faptul că Jerome Powell va fi dovish și va da această tendință pentru septembrie. Cu toate astea, bursa americană urcă, Bitcoin nu. Bitcoin e stricat în momentul de față. Nu știu, e ceva acolo. Destul de clar e ceva acolo, deoarece de cele mai multe ori Bitcoin mergea după bursă și mergea după ce zice Jerome Powell și acum, fiind dovish, trebuia să urce. N-a urcat. Deci e ceva interesant de văzut acolo pe vedere. Cam asta a zis, altceva n-a mai fost, l-au tot întrebat ăștia, l-au săcăit de Trump, dacă vine Trump, a zis că el n-are nicio afiliere politică, de asta că nu putea să o zică dacă ar fi avut, n-ar fi putut să o zică, atunci întrebările au fost bune de data asta și răspunsurile lui, în sfârșit am scos ceva de la ea, s-a stors ceva de la Jerome Powell, deci e clar, 0,5 probabil nu, dar dacă totuși inflația scade și toate astea posibil. Imediat mă întorc și reluăm live, 2 secunde. Ok, m-am întors. Bun. Cum ați văzut voi știința? Cam astea au fost lucrurile importante. Era Jerry. Mi-a dat discursul, a zis, uite, pentru data viitoare ți dau ochi, oricum noi am cam trecut prin ce a zis Jerome Powell, am zis și noi, adică n-a fost. Ce am analizat noi acolo, a analizat și el în mare parte. El se gândea la o tăiere, ceilalți din comitet nu. E destul de clar din punctul meu de vedere că vom vedea tăierea respectivă. Acum, hai să vedem ce se întâmplă cu piețele aici, în momentul ăsta în care vorbim. Hai să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin, cu toate. Imediat le vom analiza pe rând. DXY ați văzut că moare și era normal să moară, având în vedere această ședință dovish din punct de vedere a lui Jerome Powell. Trebuia să fie în cădere, Bitcoin trebuie să facă pump, nu a făcut. E o chestie acolo. Bun, hai să suntem aici, putem să vedem DXY, o cădere așteptată, dacă uitați la începutul live-ului, am zis prima dată pump, apoi dump, a fost ce trebuie, adică analiza a fost corespunzătoare, nu știu care era zona de volatilitate așteptată. Era zona asta, cred că superior undeva la undeva 0,5 aici și apoi regiunea de jos, care încă e posibilă de testat aici pentru DXY. 136 ar fi destul de relevant aici pentru DXY. Acum, hai să vedem ce a făcut Bitcoin aici, 66.100, nu prea bine deloc, adică te-ai fi așteptat după discursul ăsta lui Jerry să vezi Bitcoin aici în 68.000. Clar, ceva se întâmplă aici și e ceva selling pressure aici, în zona asta. Cineva face selling pressure-ul ăsta în zona asta pentru și nu lasă. Adică vezi, a încercat să urce peste 66.9, bam aici cu un week. Chiar și când a vorbit Jerome Powell, s-a dus în nivelul ăsta de 66.7, n-a putut, n-a fost lăsat să meargă spre targetul de 68.000. Deci, destul de clar că nu. Aici, lucru care am zis prima dată că vom vedea, un dump, ceea ce a fost, apoi un pump spre nivelul ăsta, ceea ce nu s-a întâmplat, cu toate că ar fi trebuit din punct de vedere al discursului lui Jerry. Azi ce s-a întâmplat și pe bursă, dacă ne uităm aici.
pe acțiuni rapid. Nvidia plus 12%, impresionant bounce-ul pe Nvidia. Am și scris astăzi despre AI. Nu cred că am ajuns la finalul acestei bule. Cred că vom mai vedea aici o urcare și dacă aveți puțin răbdare, intrăm și la mine pe Twitter și vă arăt despre ce vorbesc. Totuși un bounce bun. Pentru ca Nvidia să fie cât de cât bearish, are zona asta de 95-43. O să mai retrag dacă revenim în regiunea asta, da. Am un entry destul de bun pe Nvidia undeva în zona asta de jos de aici, de low, undeva la 22. Ne stau destul de bine în momentul de față pe Nvidia și dacă mai face un all-time high sau spre all-time probabil o să mai retrag ceva. Okay? Nu cred că am ajuns încă la finalul hype-ului pe AI, dar posibil să întâmple asta în câteva luni de zile. Hai să vedem S&P-ul, Nasdaq-ul și toate cele. Anunțăm la Nasdaq rapid. Nu mai văd chat-ul, să știți, s-a blocat, cu ce fac aici, streaming s-a blocat, nu mai merge, pur și simplu, nu mai văd chat-ul, s-a blocat de tot, mai face câteodată, dar mai mă uit și pe chat imediat pe telefon. Anotăm aici la Nasdaq, da, 2,93, volatilitatea așteptată pe Nasdaq nu am avut-o, dar am avut-o pe S&P și ne uităm medial, dar probabil era nivelul ăsta de 11.346, chiar urcasem peste el, ai un mic gap aici de închis, posibil până mâine să-l vedem închis în range-ul ăsta pentru Nasdaq. Nasdaq bullish peste linia galbenă, 19.977 aici, posibil să rulăm până la final de săptămână în zona aia. N-ar fi exclus. Vedem și S&P-ul. Unde este S&P-ul? S&P-ul. Uite-l aici pe S&P. Hai să vedem dacă a atins zona de... foarte aproape de zona de volatilitate aici. S&P-ul foarte aproape, nivelul ăsta de 5.586. Acum pare că dă înapoi. După ce a terminat discursul Jerome Powell, bam, din zona asta a început și asta corecția aici. Net pozitiv din punctul ăsta de vedere, adică discursul lui. Nu știu, altceva ce putea să aștepte piața de la Jerome Powell decât să dea această încredere că va tăia undeva în septembrie aici. Bullish, S&P-ul peste 5581 până atunci într-un range lateral aici momentan. Bun, altceva, Euro-USD câștigă aici, era normal să câștige ceva teren, totuși nu prea extraordinar până când urcă peste 1.08. Ce ar mai putea fi de analizat? Obligațiunile, ne uităm imediat pe ele dacă e. Pe obligațiuni, deci avem Nvidia care conduce, plac Tesla aici care a avut un bounce, totuși mai are zona asta de dezechilibru de aici, de gap de închis până în 245 și vedem după. Ce mai e? AMD-ul GME undeva la 223, un pic urcare aici, dar nimic fenomenal. La polo opus ce cădere avem? Pe VIX desigur, avem o mega cădere de 8%, înapoi în range-urile de jos. Microsoft-ul aici un pic, ați văzut că a fost earnings-uri pe Microsoft și s-a întâmplat asta. Poate stăm și până la închiderea bursei americane, vedem, rămâne de văzut doar ce astăzi avem earnings-urile pe Meta. Vorbind de Meta, where you are? Where is Meta? Unde e Meta? Știu că aveam pe aici, uite-o. 1.95, de ce la multe ori Meta are corecții în zonele de earnings. Nu mă aștept la nimic altceva de la Meta decât o corecție probabil. Per probabilitate astăzi la earnings-uri. Cu toate că posibil să lovească. Tech-ul încă puternic dacă te uiți pe earnings-uri. Chiar că Microsoft a avut o corecție pe o încetinire. Acolo totuși earnings-urile l-a lovit încă puternic, afară de Tesla care n-a lovit EPS-ul, în rest puternic încă companiile de tech și asta e relevant, aș zice, e relevant, trebuie cumulat acolo faptul ce se întâmplă ce zice Jerome cu acele companii de tech. Bun, aici pare că e mai acum, am găsit corecția de asta și probabil Bitcoin aici n-a ținut pasul cu bursa americană când bursa a urcat, dar ține pasul când scade. Da, Bitcoin Dampanaccio 65.871. Bun. Bitcoin încă ok, dar neapărat a zice trebuie să mențină nivelul ăsta de aici, zona asta verde și apoi trebuie să mențină 63.3. Foarte greu să mai rămân bullish sub 63.3, până atunci încă rămân aici cât de cât în favoarea taurilor pentru BTC, chiar dacă avem acest price action ciudățel. Vorbim și de închiderea de monthly, încă e foarte importantă pentru BTC aici, destul de importantă. Bun, ce se mai întâmplă, mai mă uit un pic pe chat, sau despre D-Force, ne uităm și pe ea.
Bun. Tesla o să mai vedem și mai sus, ar fi cazul. Rack Pool pe BTC, cred că au început să vedem MTGOX am vândut. Da, posibil, se întâmplă ceva acolo. E ceva selling pressure ascuns, se poate observa. Vezi, dăm din lac în puț noi aici pe Bitcoin. Vinde Germania, vinde Mango. Nu putem ieși, pur și simplu suntem încorzi pe Bitcoin. De fiecare dată când scoate capul e nenorocit aici BTC-ul de fiecare dată cu evenimentele de genul ăsta. Totuși, monthly-ul încă ok, mai ales închidere peste un 62.5, peste 60.000 ok pentru BTC. Ar fost o închidere bună de monthly care ți-ar fi deschis poarta pentru august all-time high 67.7, ceea ce n-ai făcut momentan. De asta posibil să fii încă range bound în august. Totuși, nu cred că septembrie va fi range bound. Avem deja 1, 2, 3, 4, 5. De obicei, Bitcoin stă maxim 6 luni într-un range. Așteptați-vă la explozie în septembrie. Din punctul ăsta de vedere, încă e posibilă în sus. Adică după 15-20 august, septembrie, ai putea să vezi mutarea pe all-time high pe BTC. Okay? Dacă ne uităm aici, nivelul ăsta 67.7, foarte important pe monthly. Trebuie închiderea astăzi acolo, cu toate că momentan neutru, bullish, dar neutru. Nu bullish această închidere momentan, îți arată share-ul ăsta și cât de cât același lucru, la fel și stocastic. Așa arată Bitcoin. Bine, ai o codiță aici, înseamnă că s-au împins salerii pe regiunea asta, n-au reușit, cu tot ce au putut, n-au reușit să ducă prețul spre range-urile astea de aici, ceea ce e destul de bullish și acum îți închide înapoi în range, adică nu s-a întâmplat nimic altceva. Încă range bound. ETH 3272, același lucru. Care mai sunt inflow-urile pe ETH? Am văzut 5-6 zile la rând de când s-a listat ETF-ul. Numai outflows. Ieri, în sfârșit, am văzut un net flow pozitiv din ETF-uri. Pentru prima dată. Ceea ce e bine, dar trebuie să continue acel net flow pozitiv. Știm foarte bine că vinde Grayscale. Mai slab ETH și asta îți arată și ce se întâmplă aici cu structura pentru altcoin-uri. Deoarece ți arată oglinda altcoin-urilor în momentul de față. Cel puțin așa observ. Neutru, dar mai mult spre neutru bearish, închiderea sub 3335 pentru ETH, sub nivelul ăsta de aici, ok? Sub nivelul ăsta de aici e foarte la limită, foarte la limită. Mai mult neutru bearish aici închiderea pe ETH decât neutru bullish față de Bitcoin. Neutru bullish ar fi închidere, da, am zis, regiunea respectivă 3342 sau 3439, ceea ce momentan nu poate să rezolve. O închidere bullish ar fi 3700. Un monthly peste regiunea asta de aici ar putea deschide poarta pentru acel all-time high, peste un 3700. Un monthly peste 3700, adică dacă august închide peste 3700, ne pregătim în septembrie de all-time high. Da, trebuie să vedem more data. Iar să ai încă nu bine, dar la suport mai poți să ai încă un leg down aici pe ETH înainte de orice, adică poți să revizitezi din august regiunea de sub 3000. Încă o dată. Poți să revizitezi regiunea asta de aici. Buy-ing opportunity, da, oportunitate de buy din punctul meu de vedere. Orice sub nivelul ăsta pentru ETH. Bun, știu că nu ai răbdare, nu mai ai răbdare, dar știi cum e, trebuie să o faci. ETH BTC, reacție bună pe weekly, monthly-ul totuși arată așa, totuși măcar sellerii aici n-au putut să împingă sub nivelul ăsta monthly-ul. O închidere, neutră aici, neutră, bearish, dar neutră, bearish era sub nivelul ăsta de 4 pentru ETH BTC. Luptă ETH BTC aici, cred că l-am dat, va avea o reacție bună. Dar trebuie să piară un pic vânzătorii aici. Weekly-ul n-arată fenomenal, dar mai e până la închiderea weekly-ului și de asta ne uităm doar la monthly. Pe 2 luni cum arată ETH? Dacă ne-am uitat pe 2 luni un pic, le luăm un pic la rând aici. Ce se mai întâmplă? Bate FCSB-ul sau nu bate FCSB-ul? După cum am zis, penalti. Uite că merge momentan spre zona aia de penaltiuri. Vai, mama lor FCSB-ul. Bă, e nevoie de antrenor, tată. E nevoie de antrenor. Gigi nu e antrenor. Orice poate să încerce el, nu e antrenor. Bun. Mai aparte, ne întoarcem. ETH pe 2 luni aici. Pe 2 luni. Tot neutru bearish. 3346 aici. Pe 2 luni ar fi închiderea. Totuși mai avem o lună și o zi aici. Pe astea 2 luni. Pe 3 luni cum ar arăta? Să ne uităm un pic pe 3 luni. Trimestrial.
trimestrial, încă poți să vezi multă presiune aici. Vânzare, totuși vin buyerii, totuși ok dacă ne uităm pe 3 luni aici, nu e chiar atât de rău dacă ne uităm la nivelul ăsta. Foarte important, 3000 pe 3 luni. Pe 3 luni ar trebui 3000 să nu fie pierdut. Dacă pierde 3000 ar fi destul de gros. Deci asta pentru ETH aici. Un pic bearish, totuși dacă ne uităm și la EMA-uri, încă bine, vezi nivelul ăsta. Monthly 3000, n-ai voie monthly sub 3000, poți să mai ai week-uri sub 3000, dar sub 3000 monthly ar arăta groaznic, ți-ar deschide poarta pentru zona asta de aici, macro, spre 2000. Ok, momentan n-avem asta, cel puțin nu momentan. Bun, hai să și piețele tradiționale pe monthly, că toți suntem la final de săptămână, s-au pupat bine aici toate. Hai să vedem Nvidia pe monthly. Un pic înapoi, dar nimic extraordinar. O închidere bearish ar fi fost sub 112, un tan în care rezistă bine aici. Tesla pe monthly, bine chiar. Putem să vedem nivelul ăsta de 250 aici, ar fi fost bun pe monthly de închis, dar pare că momentan nu suntem spre zona aia. Asta ar fi o închidere bună. Dacă monthly-ul ăsta închide acolo, am putea vedea range-urile astea superioare. Bun, altceva aici, AMC, nu AMD, GME, dacă ne uităm la GME, nimic extraordinar. QQQ, Nasdaq. Dacă ne uităm la Nasdaq, rapid, 19.327. Monthly pe Nasdaq, bullish ar fi 19.677 aici pentru Nasdaq. Nivelul ăsta ar fi extraordinar, numai că pare că nu putem urca peste nivelul ăla în momentul de față. Ce ar mai fi? Ar mai fi 11.500. Aici ai putea face probleme că ar putea începe ceva nasol. Sub 11.500 pe monthly. Până atunci, ok. Bun. S&P-ul 5.520 aici pentru S&P. Dacă ne uităm la S&P, S&P-ul bine, mai bine ca Nasdaq. Dacă te uiți la S&P aici, bine. Ce ți arată asta? Ți arată că da, dacă te uiți S&P, la Russell nu ne-am mai uitat, ne uităm imediat și la Russell. Dacă te uiți S&P și Nasdaq, deci S&P-ul arată așa pe monthly, Nasdaq-ul arată așa. Deci e clar că e acolo o rocadă din companiile de tech, nu? Cam asta ți arată, sau un fel de început. Acum, ce consider? Consider după ce a vorbit Jerome aici, consider că am putea, chiar după ce taie dobânda în septembrie, am putea merge spre un scenariu cât de cât bullish până noiembrie sau final de octombrie, cu un dump atunci, înainte de alegeri, că vine în octombrie, că vine în fix în noiembrie, rămâne de văzut. Dar până atunci pare că avem cât de cât cale liberă, câteva luni de zile spre nivelul ăla. Cred că ne paște un dump, da, cred că anul ăsta ne paște un dump și nu mai mărișor, probabil în noiembrie, dar cred că totuși vom face o remontadă până la final de an și vom mai avea câteva luni de urcare și în 2020. Cel puțin asta e opinia după ce văd închiderea de lună, după ce văd ce a zis Jerome și tot ce s-a întâmplat până acum, ok? Bun, ne întoarcem. Deci Nasdaq cu așa, S&P e acolo ceva. Acum Russell 2000. Așa a închis Russell 2000. E sau nu e? E sau nu e? Adică uite cum arată Russell 2000 aici. E sau nu e? Așa arată monthly pe Russell 2000. Adică e destul de clar din punctul meu de vedere că urmează o rocadă. Va veni rocada asta și pe cripto, adică pe altcoin-uri? Probabil că da. Probabil că da, piața trebuie să-și dea un pic seama de asta. Dacă ne uităm aici pe dominanță, Bitcoin-ul vedem la 60.000, apoi a făcut bounce. Dominanța aici, putem să vedem monthly încă binișor. Încă nu, trebuie să arate și dominanța ca un Russell, ca să poți să zici ok și ceva. Vine rocada, momentan nu, e aici pe weekly, de frate, când urci peste zona asta de 56, vezi că ai un dump imediat, dar vrei să vezi mai mult. Russell-ul deja a luat-o bine acolo, față de dominanța care încă stă sus. Încă nu avem rocada asta și pe cripto momentan. Dar e bine, Russell, da? Dacă facem o comparație un pic mai avansată, Russell arată așa pe monthly. Okay. Frumos, Russell 2000, frumos aici. Frumos, arată bine, gata de breakout aici. S&P-ul arată așa, și el bine, ceea ce îți duce gândul la rocadă. S&P-ul arată așa, Nasdaq-ul arată așa, ok? Destul de clar că ar urma o rocadă. Fie până în septembrie, eu zic că până, deoarece oamenii aproximează tăierea, dacă aproximează tăierea, rocada ar trebui să facă înainte până în septembrie și ar putea avea un raliu septembrie-octombrie pentru companiile mici și dump în noiembrie.
Ăsta e, l-am pus. Ar putea duce și spre cripto. Dacă Bitcoin performează și el un pic spre all-time high în septembrie, ar putea fi octombrie, zona de un mini altcoin season. Acolo. Bun, cam asta aici, la analize un pic mai avansate. Am făcut și ETH, am făcut și ETH BTC, am făcut și toate astea. La nivel micro ne-am uitat mai devreme, Bitcoin scârțietoarea Bitcoin. Îi punem RIP baby. M-ați mai zis ceva pe chat? Aici imediat mă uit să văd. Îi mulțumesc lui Bob, să facem o analiză pe TIA, ne uităm. DeForce. Cred că facem super chat-urile și ieșim, deoarece, 2 ore și 26 de minute. Aici destul de bine. Mersi, Ionuț Alexandru Cernat și cu Petraru Robert pentru super chat-uri. Ne uităm imediat la ele, ok? Imediat ne uităm la ele. Bun, cam asta. Am zis obligațiunile, da, să mai uităm și la ele un pic, să mai facem aici o idee pe obligațiuni. TLT-ul mare bounce, US2-ul, da, uite, dump. Și e normal, când dobânzile cad, ăsta să pice, e destul de normal, ok? E destul de normal, s-a întâmplat și în trecut aici, dar la bounce, din punctul meu de vedere, 4-13 va face bounce, nu cred că vine neapărat sub nivelul de 37, e posibil să vezi asta în dumpul ăla, destul de mare până din noiembrie, bounce și apoi în 2025 asta, la fel și US10. Dacă ne uităm aici, 1.47, 1.58, același lucru, destul de bearish, oricum am vorbit de obligațiuni că-s bearish ele aici, yield curve-ul arată așa, totuși de înapoi, monthly arată un pic amenințător, dar nimic fenomenal. TLT-ul bounce, da, TLT-ul arată bine cu volum, un pic te sperie aici TLT-ul, un pic te sperie, cineva formează poziții puternice pe TLT aici. Clar că nu numai noi și alți actori mai mari din piață se așteaptă la un mare dump la un moment dat, da? Și formează poziții aici ușor, se poate observa, ușor pe TLT. Bun, altceva, obligațiuni, am zis, commodities, ne uităm și la ETF-uri, facem o analiză clar și crude oil luat în sus aici, crude oil luat în sus în nivelul ăsta. WITH, dacă ne uităm la WITH, putem să vedem frumos 526 pe WITH, mai vedem ceva, nu, momentan un mic bounce și atât. Gazul natural are probleme și cam atât. Bun, ce super chat-uri, ca să încheiem, ați dat aici, imediat ne uităm. Vedem dacă e ceva, dacă ratez ceva îmi cer scuze, dar nu cred. Mulțumim de content, 3 naturi de tine prezent, zice DRD, în 99% live-uri, e doar la tine și la Lucas găsesc informații de calitate, îți mulțumesc, mersi doctor D, apreciez. Nu s-a stat atât în vacanță, se învață trading și cred că e o perioadă bună pentru asta, much love tuturor, bucur ciupitul, frumos, am înțeles, bucur a dat mai vreme 50 de ani în membership și mulțumesc. Deci alți au bottom-ul pus, n-aș zice, a zice că ar urma bottom-ul în august, ok? Și face sens cu o lună înainte de tăieri să ai și bottom-ul pe alți. Uitându-te la dominanță, ai zice că nu. Uitându-te la Bitcoin, ai zice că nu. Ar fi august regiunea. Dacă Bitcoin se întoarce în 60.000 până pe 15-20 august, atunci ar putea forma și altcoinele subsolul. Depinde, rămâne de văzut ce face Bitcoin aici. Dar momentan n-arată bine, adică majoritatea altcoinele pe care le-am analizat nu arată prea fenomenal. Și hai să facem T aici. Să ne uităm la ele. Da, încă o să mai acumulez dacă mai văd dump-ul. TIA, vezi, îți încearcă aici, stă un pic mai bine să zicem decât Bitcoin, are un dump prea mare. Dar dacă vrem să zicem 60.000, din nou ar putea fie să-ți retesteze nivelul ăsta, asta în clean momentan, fie să-ți intre în 3.5, poate maxim 2.2, dar aici ar trebui să fie un dump mai mare de la BTC de 60.000, ca să vezi TIA aici. Aș zice relevant ar fi fie retest în zona de jos de 4.3, să arate că e bottom, să-ți creeze un dublu subsol în nivelul ăsta, fie poate un nou minim sub regiunea asta cu Bitcoin un pic sub 60.000 din nou 37. Și voi cumpăra din nou regiunea asta pe TIA aici și o să-mi scad prețul mediu spre $5-6, ceea ce e bine. Ceea ce e bine, adică aș putea să scot ceva din TIA cu un preț mediu în zona respectivă. Momentan nu e acolo, adică dacă observi aici, te uiți și la EMA-uri, nu e. Ți-a retestat 9 EMA, papa, la revedere. Frumos ar fi, hai să mai stea. 21 EMA să vină în 7.5, dublu subsol și asta.
Nu neapărat în decembrie. Poate să fie octombrie nivelul respectiv. Mutările vor fi rapide când se va face infuzia de lichiditate și rotația de la altcoin, ca de fiecare dată. Mutările rapide în jos, mutări rapide în sus. Mereu a fost așa pe ele. Bun, altceva. D-Force și mai facem câteva altcoinuri și ieșim. D-Force. Unde îl găsim pe ăsta? Cred că ăsta e DFUSD, presupun. Hai să ne uităm. D-Force, da. Execrabil momentan. D-Force. Dacă ne uităm aici, nivelul ăsta ți-am s-a retestat, bam, rezistență, nivelul de 0,073, mai nivelul ăsta de aici. Partea bună, posibil să pui din nou un subsol aici, spre nivelul de 2 cenți, un pic poate sub 2 cenți pe D-Force. Dar cam atât. Maxim ce poți să vezi de la asta e asta, adică oscilație în range-ul ăsta. Dacă pică și îți retestează 2 cenți ca suport, pa, la revedere. D-Force probabil va face un nou minim mult sub regiunea asta. Am dat nuclei spre asta, am mai mult un bounce încă o dată de aici, de la D-Force. Bun, mai uităm și pe chat. Ce ați mai zis pe chat? Câștigă FCSB-ul la penalti sau nu? Îmi iese predicția. Bun. Ce-am mai ratat aici? Ce-am mai ratat? Tia văd aici, D-Force văd aici. Nu știu dacă am mai arătat ceva, îmi cer scuze înainte. Bun. Teta, știi ce arată bine? Nu Teta, Teta e în trend cu piața momentan. Ce arăta bine azi, Teta n-arată grozav, ok. Trebuie să-ți reia suportul peste 1.65. N-aș zice că îți face un reverse head and shoulders. Teta acasă, realist vorbind, Teta ar putea veni din nou nivelul ăsta de 0.98, cum bată mai aici, de-abia apoi reversal în V, după cum arată. Trebuie să urce peste 1.67, 1.65 ca să poți vezi ceva de la Teta. Ce arată bine este BEAM. Dacă ar fi un altcoin care arată bine este BEAM. Bine, uite, Heart aici, un cent înapoi. Oricum, am zis că probabil ăsta e nivelul de bounce pentru Heart. Frumos, acum trebuie să reia 1.3 aici. Dacă faci asta până în august 15, ar fi bine să reia 1.3 ca apoi. Să poată să împingă 3-4 cenți aici. Pe niște știri, ceva și piața. Bun, BEAM arată bine. BEAM, dacă ar fi să arate ceva bine, ar fi probabil BEAM, acest grafic aici. Dar de ce? Pentru că a venit, s-a urcat înapoi peste regiunea asta de 0.16, ți-a retestat 0.16 ca suport și acum îți menține suport peste regiunea asta. Okay. Atât din că rămâne peste range-ul ăsta, ai putea să ai surprize plăcute de la BEAM spre nivelurile astea din nou superioare de aici la un moment dat. Și da, disclaimer, dețin BEAM. Okay. Mersi pentru 0.31 e gold, imediat mă uit. Le țin bine, dar asta arată mai bine decât piața. Hai să vedem dacă trece de EMA-uri. Încă nu, vezi? N-ai încă confirmat. Și la asta vrei să vezi măcar o închidere peste 1,97, 2 cenți, ca să poți să ai încredere mare pentru nivelul respectiv. Dar arată mai bine. Și n-are mult seller. Și RSI arată mai bine, adică din bottom, din regiunea asta. Stocasticul arată bine aici. Asta vrei să vezi și pe TIA. Asta, pe RSI. Și vrei să vezi pe TIA o urcare peste EMA-ul respectiv. Momentan nu ești acolo. Dar uite, așa ceva arată bine. Okay. Așa ceva arată bine. AVE, de exemplu, extraordinar de bine arată. V-am zis, când vă da drumul la motoare, va speria pe mulți AVE aici, dar nu cred că înainte ca Ethereum să scape de selling pressure-ul ăla masiv. Atunci posibil să vedem ceva. Dodo aici la fel, posibil bottom, surprize pentru Dodo, nivelurile astea la un moment dat și ăsta pare într-o formațiune de bottom. Vă arăt câteva care sunt interesante, inclusiv MPC-ul pare într-o formațiune de bottom, dar mai puțin din punct de vedere al structurii. Adică nu e structură încă de bottom confirmată, va confirma 18 cenți de-abia atunci. Da, e și acolo pe radar, Bun. Ce am primit aici un super chat pe export, imediat mă uit. Ia să vedem. $10. Sau Daniel, profitul din cripto aș vrea să-l mut în bursa românească, SNP, Romgaz, Hidroelectrica pentru dividende pe termen lung. Ce părere ai? Ar putea fi relevant
ce zici tu aici, dar nu poți să te mai aștepți la gain-uri. Adică ai puține gain-uri. Asta, dacă ai o sumă mare, poți să muți și puține gain-uri. Dacă asta vei fi împăcat. Eu n-aș muta tot profitul. Aș băga o parte acolo, adică ce îmi permit, și aș lăsa și în cripto o parte sau un UST ca să cumpăr urmă Bitcoin, Ethereum și toate cele. Dacă ați uitat de butonul de like, vi-l arăt imediat și apreciez. Aveți toate linkurile în descriere, aveți și sponsorul canalului la XFI, vedeți aici și vedeți și în descriere aveți link, puteți testa platforma de tranzacționare pur românească aici. Cei de la XFI, plus aveți desigur patronul în descriere, fac update-uri aici, găsiți toate portofoliile mele pe care le am, tot ce tranzacționez în timp real, și pe spot și pe futures, tot găsiți aici, plus 1 la 1 dacă vreți 30 de minute, tot aici găsiți prin Patreon. Momentan aveți danielniță.ro shop, aveți și XFI, cum am zis mai devreme, NordVPN, care este și el aici partener pe canal, aveți mega discount pe NordVPN dacă intrați pe acest link. Aveți Bybit-ul, la fel la depunere aveți bonus pe Bybit. eToro, la fel aici, ETF-uri cumpăr pe eToro plus ceva acțiuni. Binance, Ledger, Trezor, toate cele. Discord-ul aveți și pe el aici, intrați și toate rețelele de socializare le găsiți. Apreciez foarte mult dacă apăsați butonul de like. Ok, apreciez asta. Bun, pentru informația pe care ați auzit-o astăzi. Bun, da, pe termen lung, da, ar fi o idee, n-aș muta tot, nu mi-aș pune tot în bursa românească, adică eu mi-aș pune tot în bursa românească, mai bine aș pune în S&P 500. O părere FED, da, imediat Ionuț facem, FED USD, nu arată bine, m-am uitat și azi la el, nu e, uite așa arată graficul. Ăsta șanse mai să facă nou minim, deoarece oricum a performat deja, șanse bune să vin aici, unde probabil o să mai cumpăr. În nivelul de 0,79, 0,52, entry-ul anunțat public a fost aici, 0,52. Dacă se întoarce aici, mai adaug long term pe fetch. N-am neapărat stres, dar bearish atâta timp cât fetch nu rea nivelul ăsta de aici, nici măcar nu s-a schimbat numele, nici că vine merge, unde e? S-a făcut nici măcar numele, nu știu, e o harababură, momentan a zice că e fail ce s-a întâmplat la nivel de merge, adică încă ai Ocean, încă alea, se tranzacționează alea acolo. Nu e ce trebuie momentan. Dacă asta e cea mai bună chestie care s-ar putea întâmpla, e să retesteze 1.15, 1.05, să facă din nou bounce din regiunea asta și apoi să-ți reia 1.5 și atunci putem vorbi de altceva. Până atunci bearish. N-arată asta. Adică asta bearish față de BIM. Bearish aici. No, asta. Ok. Bearish. Bun. Ce mai avem aici? Vrea cineva AME S&P pe trading. Ia să vedem. YWM SPX. Ăsta. Ok, short sale aici. Short volume sale. Ok, interesant aici. Avem short volume sale care urcă aici. Interesant. De asta probabil ai și multe poziții acum, să zicem, ai și bounce-ul ăsta major aici. Că uite ce se întâmplă pe IMPX Short Sell Volume, care e în urcare fenomenală aici. Dar da, înțeleg la ce te referi. După ce a stat destul de mult în lateral, ai avut aici în 2021 un record low. Aici e un record high, ok? Și în 2021 aici ai avut top. Dacă observăm aici, ai un record high, adică trebuie să vezi, aici ai avut și 2022 regiunea asta, nu e fenomenal pentru shorts aici ce se întâmplă, dar da, uite, ăsta bun, o să mi-l adaug și eu, mersi. Atom, ne uităm media pe Atom, dezamăgire Atom. Atom. Ok, bun. Ce a făcut Andreea? Nu știu. Vedeam ceva acolo pe chat. Bun, bună scuze că te aranjez, am o întrebare stupidă. Sunt în nou în criptomonedă după un așa zis analist și am cumpărat de 50.000 de euro arbitru. Cred că te referi la arbitru, nu arbitru, că n-ai cumpărat un arbitru, nu presupun. A dat gol FCSB, băieți. Înainte de termen, în 90.
Știam oricum că scalifică FCSB, dar am zis că scalifică, a dat Baetan. A dat Baetan gol. În 90. Bun. Arbitru la minus 16%, ce pare ai? Pierdere și să scot. Întrebare foarte grea. Imediat revenim, dar hai să facem Cosmos întâi. Înainte să apeși Andreea. Nu te mai lua după Xulescu, Xuleasca. Ce te interesează pe tine prima dată când investești risk managementul și riscul pe care ți-l asumi. Zice cineva, cumpără de toți banii acum asta? Păi tu îl crezi pe ăla, mă? Ce analist e ăla care zice să cumpere de toți banii tăi Arbitrum, ok? În niciun caz așa. Trebuie să știi riscul care ți-l asumi de prima dată când cumperi ceva. Revenim și la povestea ta imediat. Bun, Atom, Bearish AF, atâta timp cât rămâne sub 6.3, aici m-ar mai interesa. Cu ce gând să scap de el? Să scap de el în caz că fac ceva de genul ăsta la un moment dat. Dezamăgitor. Pe bear market a ținut câte portofoliu, a dat niște airdrop-uri, a dat niște chestii, dar acum îți dai seama, nu e ce trebuie. Aveam o impresie că va performa destul de bine, având în vedere că a stat destul de bine pe zona asta de bear, mai bine decât Polkadot, dar aici n-a putut să lupte să ține nivelul ăsta. Mai ales nivelul ăsta de 10, era primordial pentru el. Și da, pot să-mi schimb opiniile, pot să-mi tai pozițiile, să recunosc că am greșit în anumite zone. Ce e important, din experiența pe care o am, e să nu rămâi pe aceeași teorie dacă piața îți arată altceva. Ok. N-are rost. Mai bine tai poziția respectivă, muți în altceva, și asta o să și fac atunci. O să mut în altceva care consider că ar putea avea relevanță mai mare. Dar bearish aici pe Atom. Dezamăgire. Dezamăgirea mea pentru zona asta de bull, altceva, nu știu, n-am mai avut, să zicem așa, o încredere super mare momentan. Pe prima parte de bull. Că va reveni, va face un bottom aici și va încerca ceva la un moment dat, probabil. Dar în dezamăgire nici măcar n-au lucrat la tokenomics deloc la nimic. Dar bearish. Atâta timp cât rămâne sub nivelul de 6.2 bearish aici. Mai ales monthly dacă ne uităm aici. Închiderea asta nu e grozavă. N-ai mai avut închiderea asta de unde? Ia să ne uităm un pic. Din 2020 n-ai mai văzut Atom că a închis așa monthly. Deci nu e grozav. Și când a închis s-a dus până în nivelurile astea de jos. Măcar până în 4. Bun, hai să vedem, cred că Arbitrum ai zis, nu? Arbitrum. Bun, Arbitrum. Acum, cu ce gând ai intrat în Arbitrum? Asta e întrebarea. Și pe ce tentativă să faci 20%, 50%? Păi, care a fost ideea? Intri așa blind din ceva, fără un plan? Ești carne de tun. Nu că te cert, nu ești singura care face greșeli de genul ăsta, ok? Și eu am făcut în trecut o groază, ok? Nu de asta, ci în mare parte să înveți. Arbitrum, ok? Bun, hai să ne uităm la el. Arbitrum. Aici ești minus 16%. Ce înseamnă asta? Ce ar însemna un minus 16%? Ar însemna că ai intrat în regiunea asta de 87 de cenți. Bun, intrarea nu e rea. Termen lung, intrarea nu este rea aici pentru Arbitrum, dacă ai răbdare. Dar între timp, Arbitrum ar putea foarte relevant să vină în 50 de cenți. Dacă tu nu poți să suporți asta, ai băgat prea mult și da, dacă nu vrei să pierzi mai mult, nu e o idee rea, poate să tai. Eu nu pot să-ți dau sfat financiar, eu zic doar ce aș face. Dacă aș băga prea mult, m-aș fi gândit, bă, rămân cu poziția, mai adaug la ea în caz că vine regiunea asta aici. Am încredere, știu ce face Arbitrum, care e o monedă cât de cât stabilă pe termen median, să zicem așa, lung pentru ecosistemul de cripto, sau eu am intrat doar să fac un mic profit, n-am mers și acum îmi tai poziția. Ceea ce nu e, adică puteai să ai stop loss, ca și cum ai un stop loss. Bă, 16%, papa, la revedere. Eu nu vreau să țin așa pe termen lung, nu pot să suport o cădere până în nivelul ăsta de aici, adică să mai ai undeva la minus 25%, care te-ar duce în minus 40 la un moment dat. La asta. Dacă nu poți să suporți asta, cut! The loss, move on. Ok, move on. Dar din nou, nu te mai lua după Xulescu, Xuleasca. Ce te interesează pe tine când cumperi ceva? Ok. 1. Aici. E pe termen lung. E lung. Termen lung. Ok. E termen lung. Da? Atunci cumperi aici. Bun. 2. Risk management. Ce se poate întâmpla? Cumpăr aici. Da, dacă se duce în jos. Ce fac? Ok, tai poziția aici, adică să ai planul făcut dinainte. Sau mai adaug în zona asta, ok? Mai am nevoie de lichiditate. Nu bag toți banii odată, ok? Nu bag că crește, nu crește. Bă, nu poți să te culci pe ureche. Plus, Arbitrum este un asset riscant de risc, dacă vrei. Și profilul tău clar nu e unul de risc. Din ce mi-ai zis acolo, tu cu banii aia probabil sunt toți banii tăi. Trebuie să duci safe.
să duci o parte din ei, nici măcar toți, o parte din ei Bitcoin ETH, de acolo trebuia să începi. Și pe urmă mai departe, vedeai tu dacă o parte din procentaj din portofoliu puteai să o aloci în altă parte. Okay. Dar cam asta. Cam asta și face un locul tău. În sfat financiar n-am cum să-ți dau. Ok. Dar încearcă să nu mai repeți greșeala asta, încearcă pe viitor să nu mai repeți doar ce greșeli de genul ăsta de fapt să vomici și să nu mai vrei să investești niciodată. Mai bine investești frumos, constant, sume mai mici decât ai pus tu acolo 50 de ani, decât să bagi odată și să zici, aoleu, am pierdut, pa, la revedere. Bun. Mai departe. Mai putem analiza ceva aici sau ieșim? E-Gold. EGLD. În legătură cu Arbitrum, cred că cu timpul, poate să fie luni de zile, va reveni peste nivelul de $1, chiar un 2,6, chiar spre 1,7. Dar poate să dureze luni de zile în care să nu fac absolut nimic, să moară aici în nivelul ăsta și la un moment dat să-ți pompezi din nou range-urile superioare. O să fie luni de zile. Dacă tu nu poți să-ți blochezi banii luni de zile în așa ceva, nu-i bloca. Ne uităm la USDT imediat. .d. Bine că mi-ai amintit. E-Gold înainte. E-Gold. 65.000 pentru BTC. O cădere pe BTC. Se duce la 0. Nasol sub 65.000 BTC. Nu-mi place, dar până când nu pică 63, nu pot să mă pronunț încă. E-Gold, da, pare la fel ca restul altcoin-urilor că va retesta low-urile gen 28, posibil 26, nivelul ăsta atât s-a picat din 132, nimic altceva. Monthly, fix acum la monthly, vezi? Fix acum la monthly să fac mutările astea pe BTC. Fix acum să dăm cap, la monthly, la final pe 31, manevre aici. Bun, monthly pe E-Gold, nimic, nimeni nimic pe monthly pe E-Gold. Bullish de-abia peste 40, un monthly peste 40 ne pregătim. Până atunci ne pregătim de retest în zona de jos până în august. Până pe 15 august posibil încă să mai vedem durere aici, după cum arată piața momentan. După cum ne-a făcut-o Bitcoin aici, din nou, ceva din nou se întâmplă, cineva din nou pune presiune de vânzare, 65.3. La închidere de monthly. Închiderea de monthly, să nu o văd, mai avem vreo 4 ore, să nu o văd sub 60, bine, de fapt sub 63, să nu o văd sub 63 și încă jucăm, da? Dar nu e neapărat ce vrei să vezi. Încă nivelul ăsta luptă aici un pic pe Bitcoin. Luptă. ETH-ul mai bine sau s-a blocat? S-a blocat. Credeam că e un pic mai bine, dar ne uităm imediat. Da, mai bine. Mai bine. E un semn prea devreme. Stă mai bine ETH-ul aici, în sfârșit. La cât hate a avut ar trebui. Ar fi frumos acum să ducă Bitcoin în 60.000 și să pompeze ETH la all-time high. Și durerea ar fi maximă. Bun. Salutare și like. BTC 65, da, a făcut bounce acum. Solana. Solana și UST.d. Da, mă, FCSB scalificat, mă. Gigi antrenor mare. Bun, Solana 176. Ne dăm regiunea de 186 aici pentru Solana, rezistență. Peste 186 poți să te gândești la chestii, până atunci nu prea. Nu prea, totuși bullish până când menține 165, n-ai ce-i zice, n-ai ce cântăm pe daily, da, probabil mâine pretest aici, în 21 EMA, da bounce, probabil mâine pretest în regiunea asta, în zona asta. Sper să am timp ceva mâine de tranzacționare, mai ales că e și prima zi, vedem. Solana. SolETH. SolETH din nou nu poate peste nivelul ăsta, amintește de ETH BTC. Aici mențin mai mult ETH în portofoliu decât Solana, am și Solana să fie acolo primită și ea, că a ținut bine portofoliul momentan, dar pare că și asta va avea corecție, pare că ETH va performa bine în perioada viitoare, contrar aparențelor. Măcar până nivelurile astea de jos, măcar versus Solana, dacă te uiți aici mai divergențe bearish. Pare că da. Dacă te uiți și la stocastic, pare că da. Meta earnings, yes sir, hai să vedem. S-a închis bursa, meta earnings imediat. Azi dacă mai avem un super chat pe aici, pe E-Gold, dacă tot am ajuns până aici, ne uităm și la meta earnings, ce să facem? Stock în Bloomberg Live.
Să ne uităm la Bloomberg Live repede. S-a închis Casino, s-a închis cel mai probabil. SML getting a boost, right? There are some exemptions maybe when it comes to some of the chip equipment makers. ADM. S-a închis Casino. Advanced AMD, rather. Advanced Micro Devices, right? Also their report upbeat in terms of their forecast. So there was a lot of news, I felt like. Imediat. Intel making some big news yesterday with layoffs, so yeah. And it'll be interesting too. We get Intel reporting tomorrow too, so maybe some of that gloom and doom or these doubts here about some of these chip companies, maybe they'll start to ratify some of those valuations. In fact, we're getting more earnings right now out of ARM Holdings too. Of course, a big one there, with that company providing guidance saying that revenue for the quarter going to come in Nvidia at about $780 million. So basically Nvidia a preview here of that second quarter and the revenue in the most recent quarter, the past first quarter, fiscal first quarter, a beat there as well. 939 million. Street was looking for 906. Yeah, that's a pretty incredible number. Also. Bun, să răspund aici. Daniel cu portofoliu format din 29,82 ETH, 20,32 BTC, 13% Solana, 11% Fed, 6 AAV, 4 Gold, 276 TIA și 10 Others. Sper la un 5 pe portofoliu, altceva între 35X este relevant. 5X, nu știu, 3-5 ar trebui să fie targetul tău. Guidance. Their licensing revenue also on the high end. Not financial advice. On the high end for the fourth quarter. You know, a lot of it will depend on what they say also in the conference call about their outlook for the following fiscal year, because that's when Apple's new generation of iPhones come in and the refresh cycle that's supposed to take place there. They're going to provide a really important read on demand from Apple. Is this new phone? Is this the one that folds? No, this is just AI stuff. Oh. No. Are you looking forward to that one? You want the fold? You got to wait a few years. I'm over folding. Samsung does have a folding phone out. I've heard. Apple, not yet. Yeah, one if that happens. Yeah. If that happens. If it happens, but it will be AI capable, right? We're also going to look for we're going to look for some commentary out of Qualcomm in terms of China specifically, also AI. Certainly, that's an aspect for them. But this is, you know, we've seen in terms of some of the phone market and the handset market some weakness. So we're looking, you know, for more commentary about kind of demand later in this year and what it says about maybe the strength or the comeback, if you will. But you are seeing Qualcomm now, guys, up about 7% here in the aftermarket. This is building on a more than 20% gain here in 2024. Yeah, they did update our investor relations website, so I am able to look through the press release. Cristiano Amon said that third quarter results reflect strong execution of our growth and diversification strategy. With QCT quarterly revenues and EBT margins the high end of guidance, we're excited about the launch of Snapdragon Series X solutions for PCs and personalized AI experiences. It represents a significant milestone in our transformation from a communications company to a leading intelligent computing company. I am curious to see how they articulate their longer-term future, particularly given all the reporting we've done at Bloomberg about Apple trying to basically distance itself from Qualcomm with its own chips and things. And obviously that's been pushed back, according to Mark Gurman. But at some point, this is something that Qualcomm is going to have to confront head on. I just want to hit on ARM Holdings just for a moment here. So just a reminder, their first quarter results came in about 40 cents a share. That beat their revenue, also beat their second quarter forecast. I mean, De cineva aici, dacă aș plăti rata anticipată la apartament sau investi în cripto, nu știu cum să împar bugetul, mă îngroiește rata pe 25 de ani. Bun, depinde foarte mult de ce interest ai la el. Dacă e ceva peste 5-6%, eu aș plăti-o anticipat. Dacă e ceva sub, de exemplu, în vestul Europei, poți să găsești dobânzi de 2%, 3, 4 maxim, n-aș plăti-o neapărat anticipat dacă e dobândă fixă. Ok? Mai ales aici. Dacă nu e dobândă fixă și e dobândă peste 5-6%, n-aș cumpăra cripto, ci mi-aș închide creditul. As for the second quarter revenue overall, 39.07, beating the consensus estimate of 38.34, and the outlook for this quarter revenue, 38.5 billion to 41 billion. Analysts were looking for 39.16 billion, and capex for the full year, 37 billion to 40 billion. It had previously seen 35 billion to 40 billion. Analysts were looking for somewhere in the middle of the lower end of that range, 37.5 billion. So like all the other big tech companies, o să fie probabil dintre primele companii care o să-ți dea posibilitatea să faci AI-ul tău propriu cu un click. Imediat vorbim despre asta. Stock take a hit, so giving some clarification around it, but it's not like they're reining it in. The street was looking for it to maybe pull it in even more. If you look at the top end, they're saying it
could go to as much as, for the fiscal year, up to $40 billion. The estimate on the street was below that by about $2.5 billion. So we're looking at Meta Platforms, though, up 8% here in the aftermarket. Also talking about fiscal year total expenses, $96 to $99 billion, a bit of a gap there. The street estimate is $97.73. So again, that can be on the higher end. But again, right now, Wall Street seems to be taking it in stride here. I think it's notable what Mark Zuckerberg said in the press release, that he led with AI. He doesn't talk about the family of apps and the record revenue that they had there. He said we had a strong quarter. Meta AI is on track to be the most used AI assistant in the world by the end of the year. We've released the first frontier-level open-source AI model. We continue to see good traction with our Ray-Ban Meta AI glasses, and we're driving good growth. În câteva ședințe, nu știu, de FOMC, la un moment dat o să avem și un asistent digital, Gigel AI, o să-l întrebăm ce a zis, fă-ne și nouă, ori îmi rezuma la cele Jerome Powell și să zică, eu Gigel AI, vă zic ce au zis Jerome Powell și toate cele, o să fie interesant, să fie interesant viitorul. Dar despre AI am scris astăzi pe Twitter, aici, ia să vedem. Ce am zis și încheiem cu asta, domnilor, despre AI. Da, suntem într-o bulă, dar dacă privim anii 2000, când anumite companii fără relevanță aveau o capitalizare foarte mare fără revenue, acum este diferit. Majoritatea companiilor de AI au profit, plus companiile de tech au migrat spre AI, cum ar fi Meta. Nu cred că suntem la finalul acestei bule până când fiecare gigel nu o să aibă AI-ul lui pe care îl face cu un singur click și reușește să-l monetizeze. Încă nu suntem acolo, dar urmează. Asta nu înseamnă că bula se va sparge de tot și nu va mai rămâne nimic după. Din contră, cred că AI-ul este aici să rămână, dar hype-ul o să scadă și profitul o să scadă când din 2-3 opțiuni de AI o să ai milioane de opțiuni de AI și milioane de agenți AI. Îmi pun câteodată întrebarea, bă, noi ce suntem? Inteligența artificială, inteligența umană sau suntem agenți AI? Nu știm neapărat. Vedem în viitor. Rețelele de socializare în curând o să te lasă să-ți faci singur AI-ul tău personalizat și de aici bula va crește după ce retail-ul va intra în joc. Zice că abia atunci poți să-ți faci griji în legătură cu bula se va sparge, că nu avem 6 luni până acolo, când o să vezi TikTokeri care vin cu AI-ul lângă ei când fac videouri, atunci poți să faci niște semne de întrebare în legătură cu AI-ul și bula pe AI. Probabil 6 luni, poate mai mult, rămâne de văzut. Vedem. Bun. Aici cam atât pentru astăzi, un live care a decurs destul de bine. Bitcoin nu prea se simte bine, dar vedem perioada viitoare pentru BTC. În Franța, la apartamenta 1% fixă. Păi Adrian, dacă e 1% fixă, prost ai fi să o plătești anticipat. Înțelegi ce zic? Există un debt bun. Debt bun e la apartament. E ok. E ok, absolut ok. Dacă mai ai și o întrebare, ești în plină forță, ai 25-30 de ani, lucrezi, poți să lucrezi în continuare, să faci bani, de ce ai achita anticipat acea rată care 1%, 2%, 3%, 4%? De ce ai face asta când poți să lucrezi, adică ești în plină forță mentală, fizică ca să poți să lucrezi? Dacă rata e prea mare, atunci da, dacă rata prea mare, ea oscilează, dacă ai dobânda prea mare, la asta mă refer, atunci da, ar trebui să o achiți anticipat, deoarece ai plătit prea mult în viitor. Cu banii ăia, în care momentan îi ai ca lichiditate, poți să-i faci investiții, nu neapărat în cripto, și în alte zone poți face investiții, ok? Dar asta a zice, e o întrebare cu două tăișuri aici, asta, și depinde foarte mult de situația fiecăruia în parte, dar ți-am explicat care ar fi, să zicem, partea asta. La apartament pot să fiu de acord cu faptul că poți să ai o rată de genul ăsta, deoarece intră în spectrul de debt bun dacă e cât de cât real pe o perioadă fixă, pe o rată fixă și toate cele. Nu ceva care poate să oscileze de la cer la pământ, cum mai e prin România, acolo n-aș achita anticipat acolo. Bun. Seară frumoasă, patronice, Claudiu Drăghici, mulțumim de tot, mulțumesc Daniel, seară bună. Ok, adică că atât pentru astăzi, ne auzim miercuri, ne auzim cea mai probabil duminică cu un nou live, până atunci ne mai auzim pe Twitter, ne auzim pe Instagram, Real Danin, să mă găsiți și pe Instagram, aveți link în descriere de Instagram, dați-mi și acolo follow și desigur pe Patreon, cu cei de Patreon ne auzim până la final de săptămână, vedem update-uri, vedem ce se mai întâmplă cu piața până atunci. Momentan,
corectiv. Reacția, cu toate că trebuie să fie una bună pentru cripto, nu a fost momentan. Ceva se întâmplă, mențin încă, probabil bat în Bitcoin acum, poate până în 10-15, probabil și altcoinurile vor urma și vedem după. Stay safe, much love, nu uitați butonul de like, ne auzim. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manolec, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.